You know what? I'm not leaving. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out of here. They're gonna need to send in the National Guard a fucking SWAT team, 'cause I ain't going nowhere. Oh, da, bum, suntem live, seara de cripto, episodul 26, sezonul 9. Discutăm, desigur, despre ce se întâmplă în piețele financiare, luăm pulsul pieței și vedem ce se întâmplă, pentru că avem în sfârșit un pump și pe zona de criptomonede. Dacă în video precedent spuneam se trezește și cripto, pare că în sfârșit s-a trezit și s-a trezit destul de bine, deoarece pare că targeturile reliefate de vreo 3-4 săptămâni cel puțin pe aceste live-uri, dar și pe Twitter, pare că prin contur, adică ETH spre zona de 2200 și Bitcoin pe la $72.000. Vom discuta de ce pump, asta este întrebarea, de ce pump pe zona de criptomonede și desigur răspunsul este unul singur, Donald Trump, care mâine se va întâlni cu toți din zona de criptomonede. Va fi un congres la Casa Albă, au mai fost vreo 2-3 până acum și n-au avut niciun fel de rezultat pozitiv pentru cripto. Vom vedea dacă ăsta este diferit. Pe surse, ci că în sfârșit se va face o reglementare a cripto, chiar dacă acel Clarity Act nu va trece. Că vedem că în fiecare săptămână sau în fiecare lună se tot amână Clarity Act. E bine,
pare că în sfârșit ceva se mișcă acolo și SEC-ul și CFTC-ul în sfârșit vor face o reglementare a zonei de cripto bună. Cel puțin asta e ideea și de asta vedem acest pump în momentul de față pe zona de cripto. Acum, întrebarea este dacă rezistă și dacă s-a schimbat ceva în teoria bear marketului și ieșirii din bear market. Dacă ați văzut ultimele live-uri sau dacă ați mai ținut legătura pe Twitter, vă ziceam că ideea de bază era că trebuie să vedem un pump de vreo 20% pe daily pe ETH pentru a spera la un bottom. Știți foarte bine, probabilitatea mea de bottom pe ETH era undeva la 60%, n-a crescut încă, având în vedere că ETH trebuie să mențină zona de 2000. Da, ideea era că de cele mai multe ori spre finalul unei zone de bear ai un pump destul de mare. Da? A venit deodată, poate pe știri, poate de nicăieri, clar că a venit un pic de nicăieri și până surprindere în momentul de față, dar așa se întâmplă. Vom discuta dacă suntem pe Wall Street cheat sheet, în zona respectivă în care toată lumea zice că acest raliu se va termina, la fel ca precedentele, adică într-o corecție. Desigur, urșii sunt urși în continuare pe social media și vrem să rămână urși în continuare, vrem să rămână urși cel puțin la ETH 3000 sau ETH 2000 și asta ar fi foarte bine, deoarece acolo mulți dintre ei, desigur, ca de fiecare dată vor face flip, că așa se face pe internet, din bearish bullish și vrem să rămână în continuare urși, deoarece sunt destul de mulți, iar sentimentul în continuare este destul de slab, care îți dă o senzație de bottom. Acum, desigur, mulți ar spune că sentimentul a mai fost slab. Nu, n-a mai fost slab ca acum. Acum n-a mai fost decât în 2018 o singură dată. Am mai avut sentimente slabe care în trecut au dat un bottom, dar nu ca ăsta. Ăsta e unul foarte slab, nemai întâlnit o lungă perioadă de timp. Nu discutăm pe acest live doar de cripto, dar momentan cripto este destul de hot, cu Bitcoin pe la 68.300 și ETH peste $2000, de asta începem și discutăm mai amplu despre zona de criptomonede. Discutăm și despre zona de equities, adică bursă, deoarece se mișcă lucrurile și acolo. Oricum acolo se mișcau și dinainte, dar Moderna a pus 127% într-o singură zi. Cumva zici că Moderna devine o criptomonedă, dar pe bună dreptate, deoarece în faza a treia unui vaccin pentru cancer reușit, cel puțin asta ne spun cei de la Moderna, ceea ce ar fi excelent, deoarece poate într-un an, 2, 3 vom vedea un vaccin pentru cancer care chiar să meargă și cancerul să nu mai fie atât de mortal cât este în momentul de față. Făceam și o glumă pe Twitter, dacă Moderna a rezolvat cu cancerul și facem toți acum vaccin și pare că acest vaccin ar putea să fie unul bun, nu că ăla de la COVID, toată lumea era rău, ăsta pare că, ai cancer, te duci la Moderna, bam, faci odată și poate scapi, poate nu scapi, rămâne de văzut. Dar făceam o glumă, dacă Moderna a rezolvat partea cu cancerul, Ethereum a rezolvat partea cu imortalitatea, nu? De asta urcă în momentul de față spre zona de $2000-2100. Desigur este o glumă, între cele două o discrepanță destul de mare și Ethereum și Moderna fac lucruri total diferite după cum s-a și observat. Deci mâine avem congresul în care vom vedea ce zice Trump, dacă doarme, îl vedem aici pe Trump, dacă doarme și de data asta la congresul de cripto sau chiar vine cu ceva real pentru zona de cripto care n-a făcut până acum. A avut multe promisiuni care, o parte dintre ele s-a ținut, dar parțial, dar cea mai mare parte nu prea. Adică n-am văzut Trump să se țină prea mult de cuvânt în ceea ce înseamnă zona de criptomonede, nici măcar n-a făcut acel pile stock pentru Bitcoin, adică acea rezervă de Bitcoin, nu o vedem momentan, cu toate că a promis. Au promis în mai multe direcții, în zona de equities, pe zona de acțiuni pare că se ține de treabă, deoarece bursa merge destul de bine. În zona de criptomonede nu pare că se ține, dar vedem ceva știri de acolo. Cum s-a soluționat de obicei acest tip de congres? Cu pump and dump de cele mai multe ori, de asta mâine cu băgare de seamă la acel congres, deoarece așa merg aceste vești de obicei. În momentul în care se întâmplă, ai un dump înainte, de obicei ai un pump, dar discutăm imediat pe grafici. Sunt câteva chestii care îmi plac, adică nu cred că ăsta e doar un pump and dump, sunt câteva chestii de nuanță, adică sunt volume destul de bune și asta am și vrut să văd, adică am vrut să văd o urcare majoră, rapidă, măcar peste 10% pentru ETH și poate și pentru Bitcoin. Eu aș fi sperat spre zona de 20% ca să avem, zicem, o încredere mai mare și urși să sperie mai mult și să facă FOMO mai rapid, nu ca asta vrei în mare parte. Plus, acum știm foarte bine că luna august la sezonalitate și scriam asta, uite, începe live-ul de 2 ori.
Scriam asta și în Pulsul Pieței, dacă nu l-ați citit, l-am publicat luni, da, citeam și asta, că sezonalitatea lunii acestei august e destul de slabă pentru cripto și pentru Bitcoin. Ai Bitcoin în ultimii 4 ani pe roșu în luna august, de cele mai multe ori când iulie este pozitiv, august este negativ. E bine, pare că nu se mai ține cont, cel puțin momentan, și aceste date de-aia sunt date. Ele de cele mai multe ori nu merg pe același principiu, adică nu se repetă un scenariu la infinit, pentru că toată lumea știe cam treaba asta, adică nu e atât de greu să afli, mai ales acum că ai și inteligența artificială, te duci la inteligența artificială, zi-mi și mie ce a făcut Bitcoin în august de obicei. Ok? Dar pare că momentan nu se menține această sezonalitate, mai sunt multe zile până la finalul lunii august, deci să nu ne grăbim, avem un eveniment foarte important săptămâna viitoare, probabil vom avea și live, probabil să avem 2 live-uri săptămâna viitoare, unul miercuri când o să analizăm ce se întâmplă la raportările financiare pentru Nvidia, o să am și ceva separat, niște slide-uri separate, explicăm la ce așteptăm la Nvidia și facem o analiză a companiei și toate cele de asta săptămâna viitoare pe live-ul viitor, toate în timp real, toate fără prompter, toate doar de creierul lui Daniel Niță și desigur pe urmă mai avem joi, vineri, vedem când vorbește Kevin Warsh, sperăm vineri să vorbească la simpozionul economic de la Jackson Hole și asta va fi destul de important și asta era ideea, țineți cont ideea mea, da? De la început, de când am văzut acele raportări pentru șomaj și pentru inflație, ziceam șansele sunt mari să vedem un raliu în acest eveniment, adică evenimentul de la Jackson Hole, care dacă vezi un raliu înainte acestui eveniment, șansele destul de mari să vezi o corecție mergând spre evenimentul respectiv și nu cred că va fi diferit de data asta. Dacă piața se așteaptă la lucruri pozitive și se așteaptă la lucruri pozitive, dacă mă întrebai acum o săptămână, 2, piața se așteaptă la lucruri total negative, știți foarte bine, erau 70% să crească dobânda în septembrie pe 16. Acum sunt doar 33%, după cum ați văzut pe slide-urile de la început. Eu zic că slide-urile alea sunt foarte bune pentru a vedea așa o idee a pieței, mai ales cei care intră în reluarea acestui live sau voi mâine când intrați în reluarea live-ului, vedeți așa structura și vedeți ce s-a întâmplat pe săptămâna asta și ce așteptăm pe date importante, da? Bun, dar mergând spre FOMC și spre Jackson Hole, mai ales spre Jackson Hole, că vine acum la final de august, dacă piața continuă să urce, e destul de clar că ai putea vedea o corecție. Acum, dacă vine Kevin Warsh și două direcție, ceea ce nu prea zis că o face de acum încolo, pare că piața ar putea să urce, nu? Dacă vine și zice, nu mai urcăm dobânda de referință pe 16, atunci da, îți dai seama, probabilitatea să duce la 0%, da, nu va face Warsh. Asta vom vedea atunci, în plus că vom vedea ce zice și de inflație și de șomaj, că inflația, după cum am văzut, este în scădere, adică arată destul de bine pentru el, nu e la targetul ăla de 2%, și am văzut șomajul că stă cât de cât bine, 4,1, nu e nici foarte jos și locurile de muncă suferă. Plus consum, am văzut minus 0,6, consumul nu e atât de bun, da? Deci din nou asta amplifică netăierea dobânzii de referință, după cum vă ziceam. Când erau 70% și vă ziceam, din punct de vedere, nu se va tăia nici data asta dobânda, adică în septembrie. Vom vedea la următoarele, dacă inflația urcă și vom vedea alte raportări pe zona de șomaj și pe zona de inflație, da? Bun, partea interesantă e că zona de cripto n-a mers după datele financiare, ca să fim destul de clar, bursa a făcut all-time high după datele financiare destul de bune, iar cripto a și corectat, după cum știți, da? Cripto pare că merge acum mai mult după sentimentul ce se întâmplă cu reglementarea, cu Clarity Act-ul și cu toate astea. De ce? Are nevoie masivă de lichiditate, n-are lichiditate momentan. De ce? Păi Moderna face 127% într-o zi. Ce nevoie ai să bagi în zona de criptomonede când Moderna îți dublează într-o singură zi? Adică dacă intrai în Moderna. Apropo de Moderna, țineți cont că noi vorbeam de Moderna și vă ziceam, băi, arată foarte bine. Acum știm și de ce arată foarte bine. Dacă v-ați uitat pe live-urile din trecut, vă ziceam, din punctul meu de vedere, va atinge targeturile pe care le-a atins. Acum nu știam că vine această știre, că dacă știam aveam și o targeturi mai mari pentru Moderna pe la $130-140. Da? Țineți minte că am analizat Moderna și arăta bine. Ceva acum similar e Airbnb-ul. Dacă vreți să vă uitați pe o acțiune interesantă, uitați-vă pe Airbnb. Că arată bine, este într-o reacumulare macro din 2021, la fel ca ETH. Adică pare că cele două merg cât de cât împreună la nivel de grafic. Cel puțin momentan Airbnb arată mai bine. Dar uitați-vă la Airbnb, deoarece arată interesant. Nu neapărat acea structură pe care a avut-o Moderna, pentru că Moderna e mai veche în această piață de acțiuni și are istoric mai mare, dar
dar dacă vă uitați pe grafic arată destul de bine Airbnb și ar trebui să o treceți în zona de watchlist, ok? Bun. Deci pare că lucrurile despre care am discutat, pare că o bună parte dintre ele se întâmplă. Acum îți dai seama că trendul nu s-a schimbat la macro. Desigur, toată lumea strigă bottom acum. Mulți urși care erau urși devin tauri, mulți care erau short devin long, așa merge pe social media, facem flip-flop, stânga-dreapta, așa când ne convine nouă, zicem aia, facem aia, dacă cumva prindem un top haolo, cât de bun suntem. Și tot așa, asta este social media, dar detașați-vă, mai ales de persoanele care întotdeauna vor să dovedească că au avut întotdeauna dreptate. Știți că eu n-am întotdeauna dreptate, dar căutați pe cineva care are întotdeauna dreptate sau dă senzația că are întotdeauna dreptate, n-ați poposit pe canalul care trebuie, deoarece de fiecare dată când analizele n-au mers, am recunoscut faptul că n-au mers, adică n-au mers sau n-au ieșit corespunzător. Dar în ceea ce privește analiza momentan arată binișor. Bitcoin, ziceam, mai slab, după cum se poate observa, nu e nici măcar la 72.000, care ăla trebuia să fie un target. ETH un pic mai bun, a testat 2100, merge spre rezistență la 2200, acum avem o recalibrare și reacumulare peste 2000. Asta ar fi excelent pentru perioada viitoare, mai ales mergând spre Jackson Hole, ok? Bun. Nu e încă exclus ca Bitcoin să facă un nou minim, vă ziceam și pe Twitter, la ETH și am încredere mai mare că nu va face un nou minim, având în vedere că trendul pare mai puternic de data asta și dacă Bitcoin va face un nou minim, ETH și cel mai probabil nu va face un nou minim la nivel de probabilități, dar nici Bitcoin, am zis, zona mea de bottom 53-58 de mii pentru BTC. Acum, la ce mă aștept pentru Bitcoin pentru următorul ciclu ar trebui să știți deja și pentru toată zona de cripto. Nu o consider moartă și consider că sunt oportunități masive în zona de criptomonede pentru că nu mai e nimeni, toată lumea e în vacanță. Apropo, și frizerul meu este în vacanță, după cum puteți să observați aici, dar lasă că se întoarce săptămâna viitoare și merg și o să fiu imaculat la Jackson Hole, o să vin la costum la Jackson Hole. Dar după cum vedeți, toată lumea este în vacanță, nimeni nu-i pasă în momentul de față de investiții, mai ales în zona de criptomonede care, să zicem, că a dezamăgit față de ciclurile precedente. E momentul perfect să fii atent în momentul ăsta, când nu e lumea atentă și când nimeni nu este interesat sau nimeni nu mai are chef să investească, știi cum e. Trebuie să pui cărămidă cu cărămidă cu cărămidă ca să poți să ajungi la o idee de profitabilitate în viitor, dar trebuie să o faci în fiecare zi. La fel ca la sală, la orice lucru pe care îl faci. Trebuie să pui o cărămidă în fiecare zi pentru ajunge în direcția respectivă. Dar din punctul meu de vedere e o perioadă destul de bună, având în vedere că nu ai interes aproape deloc, sentimentul este la pământ, acum se fac acumulările. Dacă îți place pentru următorii 1, 2, 3 ani, acum este momentul în care să te uiți, nu să zici să fii mega urs sau să zici ok, mergem super jos. Clar că trebuie să ai un plan și în caz că piața merge super jos, da? Ideea în continuare rămâne pentru mine, pentru următorul ciclu, pentru Bitcoin și cripto. Nu cred că suntem la un top bursier, după cum v-am zis. Mulți pe internet v-au zis încă din 2024, mulți dintre ei nici nu mai recunosc. Da, 2022, 2023, 2024, în fiecare an erau bearish. V-am zis, nu văd bursa bearish nici măcar acum. Ați auzit bine, nici măcar acum. Cred că suntem la începutul unei bule, absolut, dar ea încă nu se reflectă, adică nu ai o bulă. Pentru că raportările financiare sunt foarte bune, cazurile sunt total diferite față de 2000, inteligența artificială chiar face profitabilitate și din punctul meu de vedere o mai duci un an, doi, ați auzit bine, e o probabilitate bună. În ăsta un an, doi ar putea avea și cripto șansă de performanță. În ăștia un an, doi până în 2028 spre final, când poate pleacă Donald Trump. Atunci văd eu niște probleme economice. 2027 mai improbabil, 2028 o probabilitate mai bună. Dar din nou, toți o țin lang, acum se sparge bula. Clar că la un moment dat se sparge bula și vor veni să vă spună cum au avut ei dreptate când au zis de 15.000 de ori că sunt bearish pe bursă, n-au recunoscut măcar o dată că sunt bearish și acum mulți dintre ei am văzut că zic că sunt bullish de fapt pe bursă. Păi, ok. În fine. Dar și cripto ar putea avea momentul ei în această perioadă, adică până în 2028 la final. Cu toate că multă lume desigur se așteaptă la o încetinire a zonei de criptomonede.
se poate întâmpla, după cum ziceam, Bitcoin și zona cealaltă de cripto ar putea în sfârșit să se detașeze dacă se face această reglementare și lichiditatea curge mai bine decât în cazurile precedente, în care lichiditatea era dată doar de actorii de criptomonede și de exchange-urile de criptomonede. Acum ai mai mulți actori, dacă ai și claritate în ceea ce înseamnă fiecare token și cum se strâng bani din zona de criptomonede și cine poate să-i strângă și toate cele, lichiditatea intră mai rapid și atunci ai putea să vezi din nou ceva ce ai văzut în 2017, în 2021, un ICO mania, dar de data asta mai așezat. Ce înseamnă asta? Înseamnă că cei care strâng bani trebuie să vină și cu un proiect și pe urmă dacă nu se întâmplă ce zic ei acolo să fie și trași la răspundere. Ok? Atunci ai putea să ai o reabilitare a zonei de criptomonede, dar până când nu se face în sfârșit mutarea asta, că o face CFTC, că o face SEC-ul din Statele Unite, că o face Senatul prin Clarity Act, rămâne de văzut, dar până când nu se face, nu cred că vom vedea o detașare în cum se tranzacționează acești tokeni, adică ETH, Bitcoin și toată zona de cripto. O să vezi cam același lucru, ok? Când n-ai lichiditate, merge doar Bitcoin bine, dacă Bitcoin are anumite narrative. Dacă n-ai lichiditate, e rău. Dacă ai lichiditate, vezi cum s-a întâmplat în 2021 și totul s-a dus în sus, dar nu mai ești în acel scenariu. Chiar dacă acum ați văzut că a intervenit Trezoreria Statelor Unite și a început să cumpere obligațiuni guvernamentale, ați văzut. Acum, asta nu este QE, da? Asta ca să se înțeleagă. Este un QE mai ascuns, dar nu este de fapt QE. O să vă explic imediat pentru că ați văzut pe internet toate aceste scenarii, că de-aia crește piața cripto, că se face, domnule, QE, că a intervenit guvernul. Nu, a intervenit cumva să balanceze zona de obligațiuni și randamentele obligațiunilor guvernamentale pe 10 pe 30 de ani care ori luaseră asta, da? Dar n-au intervenit să pompeze banii în sistem, dar ba locuri ai putea face caz că e și acolo o chichiță în toată treaba asta, dar vă explic un pic mai târziu, da? Nu de asta pompează cripto, ci pentru că sentimentul este scăzut, mâine avem congresul, de asta în mare parte, multe poziții de short pe care desigur le-ați văzut și pe voi în social media când toată lumea vrea să shorteze cripto, de asta, ok? Pompează în momentul de față zona de criptomonede. Vă salut pe toți de pe chat, știu că am mai zis-o, vă salut, discutăm despre asta și multe alte subiecte, printre care discutăm și despre BlackRock, deoarece când toată lumea este bearish pe cripto, vine BlackRock și zice, băi, noi nu suntem bearish, chiar dacă Bitcoin a scăzut 50%, noi nu facem pe noi cum se întâmplă de obicei, da? Și pe la companii, dar și pe la retail și pe alte zone și au zis că ei rămân pe termen lung bullish în ceea ce înseamnă Bitcoin, ok? Și unele monede din zona de criptomonede pe care desigur și ei au ETF, nu? Și s-a și văzut asta, am avut ceva ieșiri săptămâna trecută din Bitcoin, vreo 380 de milioane ieșiri, nu le-am pus în preview, da? Data viitoare o să vedem și ieșirile, vi le-am pus în pulsul pieței de luni. Da? Dar a fost 380 de milioane, iar la ETH cam la neutru, adică spre zero în mare parte, deci n-ai avut ieșiri prea mari, aproape deloc din zona de ETH și în continuare pare că mai multă lume bagă mai mult și din zona asta de ETF-uri și de investitori mai inteligenți, cum s-ar spune, bagă mai mult în ETH și momentan sau pare că vor să parieze mai mult pe calul ETH decât pe calul Bitcoin în momentul de față. De ce v-am mai explicat? E greu la ETH capitalizare mai mică, narrativă mai puternică, tokenizare. Tokenizare de care, desigur, CEO-ul de la Robinhood ne spunea că de-abia este la început într-un super ciclu. Și asta vă ziceam eu de 2 ani de zile, okay? În ceea ce înseamnă tokenizare. Că vine puternic și se întâmplă fix sub privirea noastră. Acum nu se întâmplă lucrurile peste noapte, vei vedea știri și la un moment dat vei vedea o explozie în tokenizare. Da? Și atunci desigur se va reflecta probabil și în prețurile din Layer 1, că de acolo vine zona de tokenizare, mare parte pe ETH, pe Solana, pe SUI și pe încă câteva care vor mai fi, rămâne de văzut. Da? Dar important treaba asta și desigur nu a zis-o doar CEO-ul de la Robinhood, v-am zis-o și eu de ceva timp și eu zic că o să se întâmple. Dar de asta, mare parte din acești investitori mai inteligenți instituționali, să zicem așa, pariază mai mult pe ETH de data asta, deoarece văd și ei cam aceeași mutare pe care v-am explicat eu de ceva timp, cred că deja vă treziți noaptea în somn, auziți de la Daniel Niță de ETH, tokenizare, toate astea.
Deci dă-l bă încolo că nu mai am, nu mai vreau să aud, nu mai vreau nimic, gata. Ce tokenizare, ce ETH, să crească prețul și apoi vedem dacă. Ok? Da, obicei durează până când ajunge tehnologia și prețul pe la același nivel. Momentan pare subevaluat. Ok, pare subevaluat prețul la ETH și asta e destul de clar. Bun, hai să vedem cine este pe chat. Bun, am avut 100 de ETH pe long, a lichidat și după up, acum short 100 de ETH, hai la joacă. Ok, aveți grijă cu short long și toate astea, că nu înțelegeți zona de tranzacționare și nu înțelegeți cum merge leverage-ul, ok, în general. Dacă nu vă permiteți anumite poziții, aveți grijă la lending, că toată lumea zice, fac un împrumut pe AVE, fac un împrumut pe nu știu ce, și apoi bam, să trezesc cu conturile la zero, sau facem și noi un leverage, să trezesc dimineața, facem și noi un leverage 10x, 5x, 15x, 20x, că mă simt în forma astăzi, cred că piața va scădea. Nu merge așa, trebuie să ai un plan, trebuie să ai o direcție, trebuie să ai de ce tranzacționezi în ziua respectivă, de ce tranzacționezi pe chestia respectivă, cât îți permiți să tranzacționezi pe poziția aia. Apropo, încă sunt short pe Palantir, nu mi-a închis poziția în pierdere, vă explic imediat, 182,5, cam pe acolo, dar se ține bine Palantir. Palantir care, acum uitându-mă la cum arată raportările financiare, nu știu dacă să zic că e undervalued, nu mi se pare neapărat undervalued, dar pe termen lung, dacă o iei 2 ani de acum încolo, ce ar putea să facă la raportări financiare, cred că ar putea să ducă la un moment dat pe la 3, 4, 500 pe acolo. Cred că ar fi overvalued, adică ar fi mult peste prețul care ar trebui să fie. Dar până atunci ai un gap de închis în ceea ce înseamnă Palantir. Palantir încă mai am din poziția luată pe la, nu știu, $15 pe zona respectivă. După cum știți, în 2023, dar nu mai am toată poziția de Palantir, deoarece am vândut din ea și am vândut chiar și foarte bine, peste $200 la Palantir, dar în continuare țin în portofoliu. Păcat, mare păcat că nu s-a dus sub 100, deoarece mai aveam un buy acolo, cred că mulți dintre voi aveți niște buy-uri pe Palantir la sub 100. Nu e timpul pierdut, dar momentan, cum se desfășoară treaba și cum aceste lucruri care țin de guvern și mai ales Palantir, care ajută foarte mult guvernul la multe lucruri, printre care date, spionaj și alte chestii, ok? Cred eu că vor performa foarte bine în perioada asta până când pleacă Trump. După ce pleacă Trump, vom vedea. Dar recapitulare, bursa nu mi se pare încă într-o zonă de bulă, ci bula acum se formează, e la început, da, mulți zic că este la final, eu zic că este la început, vei vedea probabil capitalizări mai mari de la acțiuni până în 2028, în 2028 probabil ceva la macro se va strica, cum se strică de cele mai multe ori și atunci vei vedea probabil o posibilă recesiune, dar timingul este complicat, adică nu vă uitați la mine, spuneți da, 2028 gata, vine recesiunea vântor, nu merge așa, timingul este complicat. Se pot întâmpla în fiecare zi, în fiecare săptămână se poate întâmpla ceva care să-ți schimbe o anumită probabilitate. Dar pe mea n-a schimbat-o. Din 2023 n-a schimbat probabilitatea în ceea ce înseamnă piața bursieră. Și atât timp cât piața bursieră nu clachează, are și cripto șansă să performeze în acest range până în 2028. Știu că toată lumea așteaptă bottom-ul din octombrie, vom vedea dacă vine bottom-ul din octombrie, aș fi fericit deoarece mare parte dintre oameni ar cumpăra bottom-ul ăla, nu dacă ar veni bottom-ul din octombrie cu Bitcoin sub 50.000, dar mare atenție că dacă Bitcoin corectează, să zicem în octombrie, după cum e sezonalitatea ciclului de 4 ani, nu înseamnă neapărat că Bitcoin se va duce înapoi la all-time high imediat sau se va duce la 300-500 de mii, cum așteaptă toată piața. Pentru că piața asta așteaptă o repetare a ciclului de 4 ani cu Bitcoin la 500 de mii. Și din nou vreau să stric surpriza, cum am stricat-o și în 2022 când ziceam și în 2023 când ziceam că Bitcoin nu va trece de 150.000 în acest ciclu. Okay? Asta era ideea, că Bitcoin nu va trece de 150.000 și va pune topul pe la 140, aia era ideea 135-140. A pus topul mai devreme decât mă așteptam eu, venită din zona de criptomonede, nu neapărat legătură cu macro, pentru că dacă te uiți la bursă, de ce strigă ăștia ca nebunii că bursa domnule, să corectează pentru că ești deja trecut de vreun an jumate, 2 de momentul în care trebuia la nivel de ciclicitate bursa să pună un top, dar
Vreau să vă dezamăgesc și de data asta, nu cred că Bitcoin va trece de 160.000 în următorul ciclu. Asta e ideea mea în ceea ce înseamnă Bitcoin mergând spre următorul ciclu, deoarece are multe remorci în spate. Acum, dacă scapă de câteva remorci, gen Sailor și alții, atunci probabil îmi voi recalibra targetul pentru Bitcoin pe următorul ciclu. Dar, momentan, cum îl văd, 160.000 e posibil să nu treacă și e posibil să tranzacționeze cum s-a tranzacționat ETH în ciclul precedent, adică cu un mic all-time high și papa, la revedere. Dar vom vedea, sper să greșesc, sper să ducă mai sus, am Bitcoin în continuare în portofoliu, cât să duce mai sus, cu atât mai bine din punctul meu de vedere, dar rămân cât de cât pe aceeași idee, ceea ce înseamnă Bitcoin. La ETH v-am zis ce mă aștept la o repetare în 2023-2025 pentru Bitcoin, adică mă aștept ca ETH să atingă spre zona aia, 8.000, 10.000, poate 12.000. Dacă repeți același ciclu pe care l-a avut Bitcoin 2023-2025, targetul ar trebui să fie 12.000, 12.500 pentru ETH. Dar, din nou, nu înseamnă neapărat că trebuie să ajungă acolo. Cum? Nici în ciclul ăsta n-a atins nici măcar 8.000 pe unde aveam targetul în ceea ce înseamnă ETH. Timingul este complicat de cele mai multe ori, dar ideea, din punctul meu de vedere, nu s-a schimbat la nivel fundamental în ceea ce înseamnă ETH. Și mi se pare, mie personal, mi se pare o oportunitate destul de bună atâta timp cât rămâne sub 2000, atâta timp cât este sub 2500, peste pe urmă se va face FOMO prea mare, iar prețurile peste 2500 nu-ți vor da un randament atât de bun decât dacă îl iei sub 2000. Uite-te la Tom Lee, care are același preț pe care îl avea Sailor, la 30.000 Bitcoin, și multă lume din piață zicea că Sailor are un preț rău, țineți minte, la 30.000 în average în bear marketul precedent, prin care ați fost și voi aici, puteți spune pe chat, da? Când Sailor avea 30.000. Acum, după cum observăm, au mai trecut ani, iar Tom Lee are la 3.000, 3.000 și un pic. Deci cumva o repetare a scenariului cu Sailor din 2022 are pe la 3.000. Acum, nu înseamnă neapărat că vor merge în aceeași paritate, dar dacă te uiți la indicator ETH, BTC și toate cele, poți să zici că probabilitatea e în favoarea acestui fapt. Dar până când nu se întâmplă, îți dai seama că nu poți să zici că ai dreptate în toată treaba asta. Și în ceea ce mă privește pe mine personal, vreau să fiu de vreme în acest trend și am fost de vreme în acest trend, poate prea de vreme, cum ar spune unii, în paritatea ETH-BTC, dar eu cred că va da rezultate. În probabilitatea mea, nu știu, 60-65% în următorii ani. Faptul că ETH și va reveni la un moment dat și va merge mai bine față de Bitcoin în următoarea perioadă, că asta e, de-aia am 40% în ETH din portofoliu și asta e o chestie pe care o zic public, ok? Întotdeauna mi-am pus banii unde mi-este gura, niciodată nu mi-a fost frică de eșec sau că o dau pe lângă sau se întâmplă, suntem în piețele financiare, câteodată lucrurile merg cum crezi tu, câteodată lucrurile merg total opus față de tine, ok? De asta acolo intervine desigur risk management-ul în toată treaba asta și întotdeauna trebuie să-ți scazi anumite așteptări poate pe care le aveai în trecut mai mari. Dar din nou, întotdeauna mi-am pus banii unde mi-a fost gura, n-am zis niciodată dacă scade crește, dacă urcă peste se duce, dacă scade sub se duce. Nu cred că aceste analize sunt atât de relevante dacă nu ești trader, adică dacă ești trader pot înțelege, dacă urcă peste 2500 ETH, ok, da. Dacă urcă Bitcoin peste 83.000, ok, da, bine. Da, acolo dacă ești trader și faci activ, să zicem, trading, acolo poate te-ar putea ajuta și nici măcar trading, swing trading, dar dacă nu faci asta, nu prea te ajută în mare parte, ok? Nu prea te ajută în mare parte. Te ajută în momentul când lucrurile sunt mult prea sus, să iei o parte din profit, când ele sunt mult prea jos, să faci o reacumulare, nu să aștepți bottom sau să aștepți stopul, că au rămas unii pe lângă și unii n-au apucat să vândă, ok? Ca de fiecare dată. Așa se întâmplă în piețele financiare. Acum, dacă ne uităm la chart și uite, vi-l arăt aici, lăsați comentarii pe chat că ne uităm imediat. Graficul Bitcoin, da? Ne uităm aici pe Bitfinex, da? Cred că mai aveam eu unul la Bitcoin. Asta era ideea la Bitcoin în ceea ce înseamnă spargerea zonei de 67, un pic sub 67, dacă ne uităm aici rapid, regiunea de 66,8, ok? Asta era ideea. Spargerea acestei zone ne poate teleporta și ăsta era scenariul meu de bază la 72.000 și am zis, nu mi se pare ceva super mega wow, cu toate că multora li se părea wow ca Bitcoin să urce spre zonele astea de aici.
Cred că mulți ați uitat ce poate să facă în mare parte sau ce a făcut dățile trecute Bitcoin. Bitcoin când îl ia Damblaua se duce, ok? Sparge toate rezistențele, sparge tot suportul, sparge, face ce vrea, ok? De cele mai multe ori. Acum arată binișor, dar nu s-a schimbat mare lucru până când nu închizi un daily peste nivelul ăsta, ok? Ai nevoie de un daily. Momentan ai un pump la 69.600, ai nevoie de un daily închidere aici. Dacă închizi din nou sub, atunci din nou rămânem la același range. Range-ul fiind 66 până în regiunea asta de aici, cel puțin pe termen scurt, undeva la 62.1. Okay, ăsta e range-ul micro în care s-a tranzacționat Bitcoin undeva din 8 iulie, ok? A mers în zona asta rezistență, suport și acum pare că vrea să spargă range-ul ăsta. 72.000. De ce ți-ar închide în mare parte și această inegalitate lăsată aici, pe care de obicei Bitcoin o închide și în sus și în jos, după cum se poate observa în cazurile precedente, ok? Se poate observa și aici. A făcut aceeași mutare, dar asta nu-ți schimbă trendul macro, cum nici aici această mutare nu ți-a schimbat trendul macro. Dacă această mutare poate mergea peste 95.000, la nivel de tranzacționare ai putea zice tehnic că îți schimbă un anumit trend, dar nu-ți confirmă 100% nimic, adică Bitcoin poate să meargă peste zona asta, să meargă la 88-90 de mii, adică în range-ul ăsta de aici, să piardă zona asta și apoi să tranzacționeze la un nou minim. Adică nu-ți garantează că dacă urcă peste 82 de mii ai un trend schimbat 100%, îți garantează că poate într-o probabilitate un pic mai mare se schimbă aici un trend care a plecat din octombrie 2025. Dar analiza rămâne aceeași, target pentru Bitcoin 72.000 și vedem ce se întâmplă de acolo. Hai să vedem și EMA-urile cum arată, dacă putem să le vedem, nu mai merge. Bun, hai să vedem EMA-urile aici, să vedem. Ai testat din nou 200 moving average care a fost rezistență de atâta timp pentru Bitcoin. Ține cont că n-ai mai fost din noiembrie peste 200 moving average de aici. E important acest moving average, îl puteți pune și voi pe grafic. De asta e bine, o închidere peste 72.000, ți-ar face o închidere și peste 200 moving average și în sfârșit ai șterge cu buretele această rezistență pe care ai văzut-o și aici, ok? În ceea ce înseamnă Bitcoin. Acum, desigur urșii se gândesc să shorteze 72.000, știindu-l pe Bitcoin de cele mai multe ori când îți urcă peste regiunea se duce mai sus, gen se duce la 76, poate chiar la 80 ca să lichideze niște poziții probabile de short în regiunea asta și de-abia apoi îți corectează din range-ul ăsta de aici. Nu mă interesează momentan să shortez Bitcoin aici, chiar nu mă interesează la tranzacționare momentan. Dacă urcă peste 72 și menține, atunci da, poate să înceapă un trend ascendent, dar încă nu-l ai. Ce vreau să văd? Retest și mai sus și apoi vedem dacă iau niște scalpuri la un nou retest în zona inferioară. La momentan este prea devreme, ai un singur pump aici în range-ul ăsta cu un volum bun pe Coinbase, să poate vedea că ești pe spot aici, dar e insuficient a mă gândi la tranzacționare momentan. Pe weekly ai și 21 EMA pe weekly, săptămâna asta ar fi o închidere bună la 68.000, undeva în regiunea asta de aici, să-ți vină și peste 21 EMA ar fi excelentă. RSI-ul poziționat foarte bine și am vorbit și în cazurile precedente, adică poziționat bine pe weekly aici, după ce ai avut un trend descendent și în continuare ai un trend descendent aici pe RSI. A plecat din zona asta din februarie 2024, dar e poziționat bine, de-aia ziceam, nu-ți bearish pe Bitcoin aici, okay? Când era la 62-63, nu-ți bearish pe Bitcoin, fie mai retestează low-urile, fie direcția în continuare o văd în zona superioară. Acum arată bine, arată ceva similar cu ce ai văzut aici în 2022, dar desigur ai nevoie de RSI să duce peste zona asta de aici, ok? Probabilitatea urcă pentru bottom la Bitcoin aici, știți foarte bine, bottom-ul la Bitcoin pentru mine e range-ul ăsta, ok, de aici. Urcă probabilitatea momentan? Nu, rămâne în continuare în favoarea urșilor, atâta timp cât nu urci peste regiunea asta, în continuare probabilitatea mea e de 45% pentru bottom aici. Spre deosebire de ETH, mergem imediat și la el. Pentru perioada viitoare probabil vei vedea un retest acestei zone, că îl vezi săptămâna viitoare, vom vedea dacă știri vin bune mâine, poți să vezi o continuare aici de la Bitcoin în range-ul ăsta. Hai să vedem și daily-ul.
Daily deja îți încearcă în sfârșit, n-a mai intrat în zona asta din octombrie, da? Deci din octombrie n-ai mai fost în zona asta a taurilor. De cele mai multe ori găsești rejectări în primă fază, dar ulterior te duci. Dar ține cont că de când Bitcoin a pus topul, da, și nu e de colo, n-a mai fost aici în regiunea asta superioară pe RSI. Ceea ce nu e rău, vrei să-l vezi în regiunea asta pentru a marca o posibilitate de bottom aici, ok? Vrei să-l vezi de mai multe ori că se testează range-urile astea. Similar cum în 2024 n-ai mai fost, hai să vedem și cazul 2022, se poate vedea aici, martie 2022, prima dată în ianuarie 2023 ai urcat pentru prima dată RSI-ul aici și ți-a confirmat bottom, ok? Vrei să vezi o mutare de genul ăsta și de data aceasta. La ETH nu mai zicem, 2082, în sfârșit, Doamne, s-a întâmplat minunea. Deci asta a fost ceva istoric și vă arătam data trecută ceva ce n-ați mai văzut pe internet, pentru că nu se uită mai nimeni la asta. Acest RSI, care niciodată în istorie n-a stat atât de mult sub zona superioară. Okay? Să testeze măcar zona superioară. Prima dată în istorie care a stat atâta timp aici. În sfârșit, RSI-ul intră în zona asta. Când s-a mai întâmplat ceva de genul ăsta, făceam tot 2022, dar aici ai avut trendul mai puternic, după cum se poate vedea. Ai văzut un retest aici, peste în 2022, chiar în regiunea de Bear. Ai mai văzut unul aici, tot în 2022 și încă unul aici, tot în 2022 și apoi ți-a confirmat la fel bottom-ul, RSI-ul peste regiunea de 70, dar urcând ca lumea. Ok? Urcând măcar și atingând range-ul ăsta de 80. Hai să vedem dacă l-a atins. Nu l-a atins, dar nu e departe, plus că daily încă nu este închis. Dar de cele mai multe ori când vezi mutări de genul acesta, ok, pe RSI după o perioadă lungă de timp în care RSI-ul n-a mai fost acolo, de obicei îți dă o senzație că ar vrea aici bottom-ul. Plus mai e ceva care eu ziceam să țineți atenția pe săptămânile trecute. Văceam că avem nevoie de o candelă de genul ăsta, ok? E un pic cam mică. E mică. Știi cum e? E mică, dar ridică. E un pic mică. Aș vrea să fie candela asta până în 2300-2500. Și atunci, da, era o panică pentru urși aici. Momentan e o candelă cât a fost de bottom top? Ia să ne uităm aici. High-ul pentru astăzi, dacă ne uităm, a fost la zona de... Ia, stai așa să vedem. Aici la 2110 și a plecat undeva de aici, undeva la 11%, maxim 11% în regiunea asta, dacă se poate vedea. Aici maxim 11%. Aș vrea să fie măcar 20%. E un început. Vedem zilele viitoare. Dacă zilele viitoare îți mai pune încă 10-10, să duce până în 2500, atunci da, va fi panică pentru urși. Panică majoră aici pentru urși. Dar ideea asta era în ceea ce înseamnă ETH. Cred că am un grafic mai bun aici. Ăsta, da, vi l-am pus și pe Twitter. Aici. La ETH mai bine și imediat o să ne uităm la EMA-uri. Da, ai un pic să vedem măcar ce se întâmplă aici la nivel structural, da. Ziceam aici că sunt două idei din punctul meu de vedere și era greu să știu care se va întâmpla. Adică, era faptul că fie mergem direct de aici în sus, în regiunea asta, spre 2200 direct, ok, aproape aici la targetul respectiv, fie dacă Bitcoin are mood-urile lui pe care le știm și face un nou minim sau din nou să tranzacționeze sub 60.000, după cum vedem aici, va face o mutare de genul ăsta, va găsi suport la 1700, dar ulterior targetul îl va atinge. Cel puțin asta era probabilitatea mea cea mai mare aici în materie de preț și asta am considerat că se va întâmpla aici. Am zis alb pe negru. Dacă nu se întâmpla, nu se întâmpla. Vedeam, bă, nu s-a întâmplat, am făcut un nou minim aici, nu mai erau șansele de 60% macro, dar în continuare 60% macro. Acum, dacă ăsta poate să urce peste 2200, poate urcă un pic probabilitatea. Momentan targetul 1 e destul de important și eu cred că e posibil să-l atingă. N-a fost departe, 2115, regiunea asta de aici e cât de rezistență pentru ETH. Spre deosebire de Bitcoin avem ceva frumos aici pentru ETH, ok? N-a mai fost peste media mobilă de 200 și asta îți dă un trend cât de cât al pieței. Intrăm destul de rapid, imediat revin și pe chat, nu v-am uitat, vă văd pe chat, din nou vă salut, vă respect pe toți de pe chat. Media mobilă de 200, linia roșie, care dă un trend, cel puțin pe o perioadă de timp, n-a mai fost aici din noiembrie 2025,
n-a mai fost peste. Deci e important, deoarece putem să vedem cât de agresiv a fost vânzarea sub 200 și cât de bine a performat ETH peste 200. Dacă ne uităm la cazul din 2025 iulie, s-a dus până în 4900. Vorbim și de 4000 imediat, da? 4000 e un pic departe la nivel de tranzacționare, dar dacă ETH vrea să schimbe trendul, ăla e targetul. 4000 ulterior, e de muncă până acolo, asta e destul de clar. Bun. De ce ziceam că sunt șanse de bottom? Explicam volumele aici destul de bune, dublu subsolul pe care l-am identificat, țineți minte, primul target era 1800 atins, al doilea target era 1950 și al treilea target 2200 și ulterior 2500. Alea erau zonele de aici. Dacă ETH s-a tranzacționat bearish de aici, aici, și dacă s-a tranzacționat bullish de aici, de ce nu s-a tranzacționat și de data asta tot bullish? Nu? Că pare că e previzibil momentan, ok? Destul de previzibil. Dar partea bună e 200 moving average. Acum vrem să vedem o candelă bună, mai ales că vine peste zona asta de 200 moving average, dar vrem să vedem continuare. Hai cu încă două la fel, sau măcar jumătăți și atunci putem vedea cazul similar de aici, pe care vă ziceam să-l analizăm ăsta. S-a dus de la 1800 la 2600 în una, două, trei candele. 3 candele și a atins 2585 din 1810. Asta vrei să vezi, ok? Asta vrei să vezi aici pentru a spune, știi ceva? Ok. Acum, clar că aici era și mult mai mare vânzarea, se poate vedea, și aici desigur erai chiar și sub 200 moving average, rezistență, a urcat peste, fake out în zona de jos și de-abia apoi a făcut mutarea. Va fi similar și aici, adică o mutare similară ca în zona asta, ai avut fake out, se poate observa, bam, fake out, ok, în zona asta ai zis, ok, se duce, face, bam, bam. Apoi erau prea multe poziții de long, ai venit, l-ai lichidat cu o candelă de genul ăsta la 2110 și de-abia apoi te-ai dus, ok, în 4000 și de aici. Vedem dacă e același scenariu, adică vii 2200, lichidezi un pic sub range-ul ăsta de aici la 1800 și apoi te duci în 2500. Vom vedea aici în ceea ce înseamnă ETH și n-am globul de cristal. Dar targeturile aproape au fost atinse aici la nivel de ETH și aici vine rezistența. Acum, ce știm despre rezistențe și suport la ETH? Nu prea ține cont de ele. De ce? Se uită toată piața la ele și fie pune short, fie pune long. Adică piața vede, da, 2200 este rezistența și zice, aici shortăm. Și desigur shortează multă lume la 2200 și se duce direct în 2450 sau 2500. Am mai făcut, uite aici de exemplu, da? Aveai rezistență de mai multe ori în 2200, ce a făcut? S-a dus în 2385, lichidări și de-abia apoi s-a întors, ok? După cum se poate vedea. Asta face ETH de cele mai multe ori, nu ține cont atât de tare de suport și rezistență, la fel și în cazul ăsta de aici, vezi? Vine, bam, s-a dus direct, deci aveai suport la 1800, s-a dus direct la 1500, că așa i-a plăcut, ok? Dar și în sus și în jos ai mutări destul de rapide și îți spulberă de multe ori aceste zone de rezistență. Acum, desigur, sunt convins că mulți vor să shorteze 2500. Discutăm dacă ajunge până acolo. La fel și la Bitcoin sunt convins că mulți vor să shorteze 72.000. Discutăm ce se întâmplă și în zona respectivă un pic mai târziu, ok? Dar arată bine, ok? Arată bine aici. Acum, dacă ne uităm, ăsta e Bitfinex. Vreau să văd Coinbase. Ok, Coinbase, ce volume avem pe această candelă? E un început, dar vrei un pic mai mari. Ia să ne uităm la raportat la ultimele bottom. Ai avut aici o candelă roșie, se poate vedea cum ai văzut și în bottom-ul ăsta, când bottom și apoi ce s-a întâmplat? Ai avut volume mai mari aici, după cum se poate vedea. Ținem cont totuși că, na, e și toamnă, suntem în august aici, față de mai, zonele astea în care lumea încă mai tranzacționa în regiunile astea de aici, dar volumele trebuie să crească neapărat, e un început, dar vrei să vezi mult mai multe volume aici, desigur și ETF-urile, bam, stack, săptămâna asta vrem să vedem ETF-urile care vin din spate puternic, ok? Puternic la nivel de acumulare și atunci da, ne vom uita imediat. Dar la ETH, da, 2200 și apoi targetul mai mare, macro 2500. Îl sparge pe ăsta, desigur unde ne tranzacționăm în 4000. De ce? V-am mai explicat iubirea între 4000, 4000, 1500 pentru ETH. O mai facem o dată dacă vreți, dar pe un alt grafic. Hai să vedem. Să lăsăm pe astea intacte de aici, da.
2000, 4000 sau 1500, 2000, imediat ne uităm aici de ce. Întâi hai să marcăm zona de 4000, 3975, 4000 de aici ca să putem să o vedem. Și hai să marcăm zona asta de 1532, da? De aici din bottom a atins de mai multe ori, de vreo 3 ori a atins regiunea asta și apoi a mers în zona superioară, una, două și asta e a treia. Și apoi, desigur, vrem să marcăm regiunea mijlocie, care e undeva la 2436, în range-ul ăsta pe aici, da? Și putem să observăm ce s-a întâmplat în trecut. Da, în trecut ai venit, ai găsit suport aici, la 1542, ai avut o urcare, ai spart nivelul de 2450, ai urcat chiar 2700, ai revenit peste, apoi când l-ai spart mai bine, te-ai dus direct unde? În 4000. Da, poate vedea, 4000. Deci mutare 1500, 4000. Se poate vedea. Clar, frumos, concis. La obiect. Ai mai avut, desigur, și aici, dacă te uiți, o mutare similară. Dacă poți să faci range un pic mai mare, gen 1700-1500, ai mai avut și aici. Da? Ai venit din zona asta 4100, ai povestit la 1700, din 1700 ai spart 2400, te-ai dus direct în 4000 în prima fază. Da? 4000 și ai rejectat 4000. Bun. Acum, dacă mergem mai departe, putem să vedem că am avut ceva suport aici la 2500, ai pierdut regiunea asta, te-ai dus unde? Din nou în regiunea 2700-1500, după cum se poate vedea, și am cumpărat și aici, și aici, și aici, și aici. Okay? În toate cazurile astea am cumpărat range-ul ăsta, ca să înțeleagă. Bun. Aici, la fel, după cum se poate vedea, ai avut primul caz de aici. Ăsta este al doilea caz în care, la fel, ai venit aici, ai urcat peste 1700, ai urcat peste 2000, ai urcat peste 2500, ai găsit suport, ai găsit un mic fake out aici, după cum se poate vedea, și apoi unde te-ai dus? 4000, după cum se poate vedea, ai corectat un pic și apoi te-ai dus la 4700, ultimul time high. Da, în mare parte corecția a venit din 4000. Ai mai văzut mai multe încercări aici în 4000, dar astea nu sunt chiar relevante. Din 2500 4000, din 2900 din nou 4000. Da? Bun. Acum suntem în al treilea caz aici, potențial pentru ETH, în care face cam același lucru ce am văzut aici în cazurile astea, adică ești în mutarea asta. Mutarea asta, mutarea asta. Acum, din nou, dacă îți rea zona asta de aici sau urcă peste ea, deja este un semnal că cel mai probabil vei vedea 4000 din nou. Și atunci, din nou, începem discuția. Sparge de data asta sau nu sparge de data asta? Similar cum am început discuția ei. Sparge de data asta, sparge de data asta, sparge de data asta. Vom vedea. Sunt suficiente 3 rejectări aici ca să în sfârșit să sparge regiunea asta. Depinde foarte mult cum va reacționa piața. Și acum mergem pe ceea ce se cheamă Wall Street Cheat Sheet. Spre deosebire de cazurile precedente și de psihologia pieței, da? Că asta înseamnă. Spre deosebire de cazurile precedente, acum mai puține lume crede că se va întâmpla. Momentan. Nu știm ce se va întâmpla, că ETH să duce din nou la 4000. Dar în momentul ăsta în care vorbim, mare parte din piață, și o să facem așa ca să putem desena pe ea, rapid. Da, aici o punem și desenăm. Deci, mare parte din piață în momentul de față și puteți să observați și voi dinamica de la ce vedeți pe internet, ce vedeți la mine, ce vedeți la alții, whatever. Uitați-vă, faceți o medie în mare parte, da? Că e interesant asta, întotdeauna trebuie să vă uitați la sentiment și dacă, că așa puteți vedea Wall-Street dacă se desfășoară cum credeți voi. Acum, dacă te uiți aici, ești cam în zona asta, ok? Aici. Nu știu neapărat pentru Bitcoin, dar pentru ETH arată mult mai bine regiunea asta de aici, care se cheamă Disbelief. Disbelief. This is a sucker rally, ieșind din depresie. Din regiunea asta de aici. Zice că ești într-o tranziție în range-ul ăsta. De ce? Deoarece aici în sfârșit ai atins nivelul ăsta, ai atins și anger, ai atins și depresia de mult, numai că ea tot a ținut. La ETH ai mai avut cumva scenarii de hope, optimism, belief, nu s-a concretizat în trileoforia. Nu trebuie neapărat să se concretizeze toate. Adică lumea zice că trebuie neapărat odată ce intri în acest scenariu să se concretizeze toate. Nu neapărat. La ETH pe mutarea de la 1500 la all-time high ai avut hope, ai avut optimism, ai avut belief, ok? Și ai avut poate thrill la 4950. I will buy more on margin, cumpăr mai mult pe margin, adică pe leverage. Go to tell everyone to buy. Zic tuturor să cumpere. Poate. Dar te-ai oprit aici. N-ai văzut regiunea asta. I am a genius, we're all gonna be rich. N-ai văzut. La Bitcoin?
Nici la Bitcoin eu zic că Bitcoin s-a oprit și de data asta în drill. N-a mai avut euforia pe care a avut-o în ciclul precedent. Dar acum, revenind la idee, cred că asta e, dacă te uiți pe social media, disbelief, venind din depression. Depression prin care, desigur, toți am trecut și se poate observa pentru că asta zici în zona de depresie. My retirement money is lost, banii mei de pensie s-au pierdut, că am băgat în cripto și am pierdut. How can we pay for all your new stuff? Cum putem plăti acum pentru toate lucrurile astea noi pe care ni le-am imaginat că le putem cumpăra în momentul când cripto urcă? Păi n-a urcat și acum am rămas cum naiba le mai plătim și de unde mai vine Lamborghini. Și de unde mai vin vacanțele, de unde mai vine moetul și toate cele, ok? Nu știm pentru că s-au pierdut după cum era aici prima dată. Și apoi la final, desigur, concluz cu sunt un idiot. Și cred că asta a fost o concluzie a multora în zona asta de depresie, ceea ce e o zonă normală pe care oamenii o trec. Chiar dacă ai mai multe cicluri în piață, e atât de tare această psihologie a pieței încât întotdeauna te prinde, ok? Te prinde, pur și simplu te prinde. De ce? Pentru că poate ai așteptări mult prea rapide de ieșire din depresie, poate n-ai stat suficient din anger, poate stai în depresie 2 ani și zici, bă, nu mai ieși niciodată. Adică nu e straightforward, adică nu e în același linie ca de fiecare dată. Câteodată se desfășoară toată chestia asta rapid, cum s-a desfășurat 2022, complaints, anxiety, denial, panic, capitulation, anger, depression, disbelief din 2023, all-time high, ok? Câteodată se desfășoară în slow motion, adică o capitulare în timp. Complacency, anxiety, denial, panic, durează, cât a durat la criptomonedele alternative, să-ți corectez data asta 98%. În primul ciclu a fost rapid, în 6 luni de zile, 9 luni de zile ți-a corectat 98%. Acum slow bleed, ușor, s-au dus, mai greu, capitularea 1, capitularea 2, capitularea 3, anger, depression care a durat mai mult decât te așteptai și din nou îți face feste, ok? Că nu se desfășoară în același mod și în același tipar și în același timeline de timp pe care tu l-așteptai. Dar dacă faceți această idee de a vă uita pe social media, o bună parte, nu toată lumea, e în disbelief, mai ales urșii. This is a suckers rally. Acest rally se va termina la fel ca toate celelalte, adică într-un nou minim, corect? Asta vrei să vezi în perioada viitoare. Nu vrei să vezi oameni prea optimiști deodată, că atunci poate te trezești din nou în depresie. Vrei să vezi la fel, disbelief. Nu crește, nu mai crește, nu mai face, nu mai drege, ok, o mică creștere, ok, ok, Până când, dacă ETH trece de 2800 sau 3000, atunci intri aici. Hope. A recovery is possible. Toți cei care erau bearish în disbelief devin în hope. A recovery is possible. Optimism, this is rally is real. 3500 sparge ETH. E real, tată, mergem la stele, deschideți moetul, aduceți femeile, tot. Belief, time to get fully invested, aici desigur dacă se duce din nou la 4000 și apoi vedem dacă experimentăm asta. Dar întrebarea era, e suficient ca asta să se cheme disbelief? Eu zic că ar putea să fie, având în vedere că dacă ne întoarcem aici, ai avut din 2021 până în 2026, aproape 2027, multe ratări aici. Ai avut prima ratare în regiunea asta, da? Ai avut a doua ratare, a treia, a patra, a cincea. Deci ai avut 1, 2, 3, 4, 5. Mă întreb ce o să creadă lumea dacă e din nou la 4000. Asta e întrebarea de baraj aici. Ce o să creadă majoritatea când e din nou la 4000? Dacă majoritatea din nou să creadă că mergem, facem, dregem, atunci poate nu e suficient. Poate din nou rejectează de aici. Corectează iar în 2500 și stagnează aici o perioadă până când în sfârșit îți face un breakout mai târziu. Dar vom vedea, ok? Vom analiza, rămânem aici pe poziții, am acumulat, fără niciun fel de problemă, am ETH și din punctul meu de vedere, dacă atinge acum 10.000, mulți dintre voi nu o să aveți destul. Dacă atingeți 10.000 acum, mulți ori să spuneți de ce n-a rămas la 2500. Desigur o să fie aceleași întrebări. Dacă se duce din nou la 4000, Daniel se mai întoarce la 2500. Asta vor să fie întrebările, cum au fost și aici, cum au fost și aici, cum au fost și aici în zonele astea. Și când e la 2500 nu-ți mai vine să cumperi pentru că moare zona de criptomonede. Moare zona de criptomonede. Păi atâtea morți a avut până acum, cred că nu e suficient să le număr, mai trebuie 10.000 de degete. Bun.
Lăsați comentarii pe chat. Acum mă uit, am făcut o mică introducere în psihologia pieței, psihologia investitorului, de ce nimeni nu mai vrea să investească aici, în unde cred că am putea să fim. N-am adevărul absolut în ceea ce înseamnă disbelief. Mai uitați-vă și voi pe social media și la cei din jurul vostru, ok? Dacă zic că acest raliu va rejecta, excelent, trebuie să continue așa. O perioadă de timp. Ok, trebuie să rămân în zonele astea de aici o perioadă de timp pentru a putea avea pe urmă, da, un aha, da, ok, a fost bată. Da, vom vedea. Ok, aici. Momentan e un pas mic pentru omenire, dar un pas foarte mare pentru zona de criptomonede, cum s-ar zice. Bun. Link e o monedă bună, nimic de zis, doar că nu are treabă cu DeFi. Pentru DeFi recomand Injective. Link este o monedă bună, da. Nu are așa mare cu DeFi, dar e mai mult ajută la Oracles și la smart contracts. N-ai smart contracts fără Link în mare parte. De asta cred că Link va performa bine, da. Acum toată lumea o să uite de Link, cum toată lumea uită de ETH și amintește doar când pune 9% pe daily. Bun. Frau, Daniel, ești foarte punctual, mor tot. Bun, deci apropo de punctualitate, revenim la două tipuri de conținut pe săptămână. Țineți cont că în trecut aveam duminica live, miercuri live. Țineți cont că n-am ținut cont de YouTube, mi-am distrus canalul de YouTube. Pentru cei care știu și au o idee despre cum merge YouTube-ul, live-urile astea sunt rele, adică YouTube-ul nu te vrea când faci live-uri de genul ăsta. Majoritatea creatorilor de conținut nu fac live cu YouTube. Asta ca să înțelegeți. Nu că m-aș victimiza, îmi place, nu contează, n-am ținut cont de treaba asta. Dar realitatea e că mi-am distrus canalul de YouTube pentru că el nu poate să crească prin live-uri, în niciun caz. Nu poate să crească prin live-uri, astea sunt făcute pentru comunitate, ok? Live-urile sunt pentru comunitate. Prin ce crește un canal? De cele mai multe ori prin videouri. Prin asta crește de cele mai multe ori, prin videouri de alea de 10-15 minute. Până asta, în care explici unde se duce prețul, acolo, bla, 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 se duce, face dregi, așa. Fără niciun fel de conexiune mai reală din punctul meu de vedere. Dar având în vedere că live-ul de duminică nu se mai face, nu știu, de câteva luni de zile, zic să facem măcar un video offline duminică. Și poate așa resuscităm și canalul, din moarte clinică, la fel ca piața de criptomonede. Asta că vă place ideea și desigur îl numim Pulsul Pieței. Pulsul Pieței duminică, 15-20 de minute maxim și desigur o să avem un video futuristic, adică ajutat de inteligență artificială, că de ce nu? De ce nu să nu fie ajutat de inteligență artificială, cum e și live-ul ăsta la început ajutat de inteligență artificială. Dacă informația poate să vină. Acum inteligența artificială e zero barat fără cel care o pune la lucru, adică dacă vine unul să-mi facă mie chestii financiare cu inteligența artificială, baftă, pentru că nu o să iasă mare lucru. Trebuie să ai tu niște idei, trebuie să ai direcții pe care să îi le dai AI-ului și toate cele. Dar revin la ideea de bază, Pulsul Pieței de pe data de 30 august se va întâmpla în fiecare duminică în format video. Asta nu schimbă ce se întâmplă lunea. Lunea unde este Pulsul Pieței scris, în scriere, da? Scris unde dau direcția mea personală, unde dau lucrurile la care mă uit, unde dau ce poziții mai am deschise, închise, cum mai merg ele, ne uităm imediat la Palantir să vedem dacă mi-a atins stop loss-ul, dacă nu, așa, ce profitabilitate am pentru anul ăsta la nivel de tranzacționare și multe altele, ceea ce înseamnă, nu știu, raportări financiare, Nvidia, Jackson Hole, le găsiți înscris. Dar zic că duminică, undeva pe la ora 7, am putea să facem și un video de genul ăsta în care oamenii să vadă ce se întâmplă în piață înainte de deschiderea bursieră de luni, înainte de începerea săptămânii și apoi miercuri, desigur, live-ul, care ăsta nu va muri, îmi place, îl fac până când pot eu, ok, până când pot eu și pot să mă ridic, le facem și mă țin în formă, după cum ați văzut, chiar am luat-o bine pe sală, dar nu neapărat pe sală, cât pe nutriție în perioada asta și am pus pe social media o poză în care ziceam că vreau să mă țin în formă ca lumea, da, dau și la vâsle, la aparatul ăla de vâsle, fac și 35 de minute pe bandă, fac și forță, așa și toate cele, ca să prind în sfârșit un Ethereum all-time high. Da, până la 70 de ani poate s-ar putea întâmpla. Dacă rămân în viață până la 70 de ani, poate prindem all-time high-ul și 10.000 de dolari pentru ETH. Cred că șansele sunt bune. Desigur, într-o glumă, mai neglumă.
Dar revenind la ideea de bază, duminică de pe 30 august încolo, așteptați-vă la asta, așteptați-vă la un video în care discutăm punctual, că cineva mi-a zis mai devreme punctual, despre ce se întâmplă în piețele financiare, în geopolitică, în macro și cam atât. Adică nu vom aborda alte subiecte. Alte subiecte pe live, ok? Pe live aici, unde nu există prompter, nu există nimic decât eu și cu acest ecran alb care îmi bate în față, acest bec care îmi bate în față din zona asta și în partea asta de aici unde este monitorul în care mă uit la grafici. Că am un monitor destul de mare. Da, unul, n-am nevoie de 15.000 de monitoare. Okay? Bun. Dar așteptați-vă la asta, conținut din nou extra, chiar dacă în ultimele luni am avut doar o dată, de acum o să avem 2 pe săptămână și unul o să fie într-un format mai compact. Că am înțeles că o bună parte din comunitate poate ar vrea mai compact și mai direct. Facem și mai compact, mai direct, ajută și canalul de YouTube și în final poate ne ajută pe toți. Acum, YouTube-ul, desigur, în loc să ajute cei care fac long format content, cum fac eu aici pe YouTube, da, și să-l ducă vizibilitate. Live-urile astea nu se duc nicăieri pentru că nu-ți creează vizibilitate. Decât la anumite evenimente îți creează vizibilitate. Acum ce s-au gândit ei? S-au gândit să pompeze vizualizările. Ce înseamnă asta? Înseamnă că până acum YouTube-ul indexa așa, dacă stai 30 de secunde pe un video, îți indexa o vizualizare. Dacă stăteai sub 30 de secunde pe un video, nu se punea vizualizare. Okay? Deci nu era vizualizare, trebuia minim 30 de secunde. Acum dau drumul la robinet, orice vizualizare contează. Deci o să vedeți cum ies toți din zona de cripto, din content în bear market, dar e fake, știi, un fake rally, pentru că o să vedeți multe vizualizări, dar nu or să fie toate reale din punctul ăsta de vedere. Și o să vedeți canale de YouTube care bubuie, vezi 50.000, 100.000 de vizualizări, asta de pe 24, țineți pe radar, de pe 24 o să vedeți ceva, mamă, ce au făcut mă, 100.000 de vizualizări și pe urmă intrați pe video și vedeți 30 de like-uri. Okay? Nu-mi place neapărat, dar pentru mine personal poate mă ajută pentru live-uri, asta zic. Pe live-uri, pe cineva care face live-uri ajută. De ce? Pentru că stăm 3 ore pe live. Vizualizările, unul intră, iese în 20 de secunde, 10 secunde vrea să vadă ce iese. Nu se pune ca vizualizare. Ar ajuta, să zicem, din punctul ăsta de vedere, mai mult creatorii care fac live-uri, dar eu zic că mai repede ar ajuta algoritmul. Pentru că YouTube-ul, din punctul meu de vedere, e o platformă pe moarte. De-aia și trag foarte tare de lucrurile astea să le schimbe într-un fel. Multă lume stă pe TikTok, multă lume stă pe Instagram, în altă parte, orice long formatul și el e pe moarte. Acum oamenii nu mai au tendința să stea pe un video mai mult de, nu știu, cred că attention span-ul e 10 secunde. 10 secunde și noi facem live de 3 ore. Bă, dar mie îmi place, nu știu, să facă AI-ul live-uri de 30 de secunde. Lăsăm noi AI-ul, noi facem live-uri de 3 ore. Bun. Am acumulat când ai zis SDH sub 2000, acum ce e de făcut? Absolut nimic. Stai. Nimic. Ce să faci altceva? Dacă ai acumulat sub 2000, stai. Dacă se duce din nou sub 1500, mai iei. Dacă nu, stai. Dacă vezi să duce la 4000, vezi care e sentimentul, poate mai vrei să vinzi la 4000, cum ziceam și în trecut când era la 4000. Eu nu vând. Mă duc la bătrânețe la 70 de ani, așa și îmi fac viața. La 70 de ani cred că pot să mă și transfer. Îmi transfer într-un corp mai tânăr. Îl cumpăr cu cât TTH-ul să am până la 70 de ani. Bun. Să ne închinăm cu toții la Sfântul Algoritm. Nu m-am închinat niciodată la Sfântul Algoritm. Știți foarte bine treaba asta, că dacă mă închinam la Sfântul Algoritm, nu mai existau live-uri sau existau unul pe lună sau unul pe deceniu. Unul pe an. Îmi place ceea ce fac, îmi place zona financiară și nu o să schimb asta niciodată. Îmi place apropierea de comunitate, chiar dacă câteodată traversăm și momente mai bune și momente mai proaste în piețele financiare și decizii mai bune personale ale mele și decizii mai proaste ale mele personale sau decizii mai slabe ale voastre personale. Important e să ne târâm, mai ales în zonele mai dificile din piață, fie că vorbim de acțiuni, fie că vorbim de criptomonede sau de alte lucruri pe care le mai avem în portofoliu. Important e să devenim mai buni și cred eu că acest canal și eu personal de la an la an încerc să devin mai bun, măcar un pic, și asta în continuare vreau să fac, mai transparent, mai bun, mai așezat, mai la obiect, mai la toate cele, dar asta desigur vine cu muncă, cu timpul și toate cele, da? Dar nu sunt perfect, n-am fost niciodată, nu o să fiu nici în viitor,
Întotdeauna o să am și decizii bune și decizii mai slabe. De asta de fiecare dată faceți și voi un mic efort pentru a vedea cum să vă balansați portofoliile câteodată, ok? Și am mai vorbit, portofoliul se poate balansa, inclusiv am vorbit când ETH era la 1500, vă ziceam, ok, poate ați fost prea implicați în altcoin prea mult, nu e niciun fel de problemă, vă puteți rebalansa portofoliul, macro și când vorbim de macro, vorbim de aceste criptomonede mai mari din piața de criptomonede au venit la o capitalizare mai mică și la prețuri mai mici, poți să-ți balansezi portofoliul pentru a face mai bine data viitoare, adică poate data asta ok, data viitoare poate mai bine și ulterior și mai bine și mai bine și mai bine, că ăsta e golul în mare parte. Golul nu e să renunți când ceva greu îți vine în viață. Și desigur să vezi și oamenii de lângă tine cum reacționează în momentele dificile. Pentru că eu personal întotdeauna am fost o persoană pozitivă, întotdeauna am ridicat oamenii de jos în multe cazuri în trecut, dar și în prezent și asta o să fac și în continuare. Nu sunt unul care să îi dau mortului șuturi niciodată, dar unii mai fac și asta, adică dau mortului șuturi câteodată în momentele mai dificile. Se întâmplă asta, fiecare cu caracterul lui. Caracterul meu nu o să fie niciodată așa, deoarece așa sunt și așa o să fiu întotdeauna, da? Din punctul ăsta de vedere. Nu-mi pasă ce zic oamenii despre mine, știu cine sunt, adică nu-mi pasă ce zice cineva sau zice altcineva sau habar n-am. Cred că dacă ceva te deranjează, adică din punctul ăsta de vedere, poate să fie și un adevăr acolo. Din punctul meu de vedere n-am un deranj. Întotdeauna am fost atât de transparent pe cât am putut în lucrurile pe care le-am făcut și așa o să rămân non-stop. Și sunt bine cu mine ca persoană, adică sunt destul de fericit în momentul de față. Clar că perioada asta m-a mai și concentrat pe alte direcții, având în vedere că n-a mai fost același ritm sufocant între 2020 și 2025. A fost un ritm destul de sufocant în ceea ce înseamnă live-urile și lucrurile pe care le-am făcut. Acum pare că am putut să mă concentrez și pe alte zone și voi probabil ați putut să vă mai concentrați și pe alte zone, ceea ce este excelent. Vor mai reveni și vremurile alea de foc? Absolut, suntem pregătiți și pentru ele când se vor întâmpla. Până atunci mai ne bucurăm și de alte părți ale vieții. Okay? Bun. Daniel, mai zic ceva de ETH. Am zis ceva de ETH și e suficient, zic. Bun, ce s-a întâmplat cu All Time High Party? Am văzut o notificare. Nu se ține până când ETH nu va trece de 5.000, dar cred că mai sunt vreo 30 de bilete. O să dau un tweet mâine, 30 de bilete pentru că nu avem mai multă capacitate și o să avem și un discount pentru biletele respective. Se va întâmpla în momentul în care 5.000 ETH va fi atins, ok? Se va întâmpla. Că va fi anul ăsta, că va fi anul viitor, rămâne de văzut, dar se va întâmpla Ethereum All Time High Party. Până atunci, desigur, vom mai avea o întâlnire comunitatea tot anul ăsta și dacă faci parte din Patreon sau faci parte din Ethereum All Time High Party, o să fii invitat la această întrunire, cum a fost și cea din mai, același lucru în care ne-am strâns, nu știu, vreo 20-30 de persoane și am discutat despre toate întrebările pe care le-ați avut, zona de cripto, investiții, toate cele. Vom mai face și anul ăsta, probabil spre final de an. Și multe altele, mai multe lucruri live, mai ales de anul viitor, vom avea în comunitate. Bun. Ce se întâmplă cu Fed? Imediat vedem dacă e ceva. Nu cred mare lucru că vom vedea de la minute. Sunt minutele, dacă nu știați, uite. Au venit de vreo 13 minute, dar știm deja care au fost cei care au fost împotriva menținerii dobânzii, unul dintre ele este Kashkari, după cum știm. Bun, many said hike likely needed if inflation didn't decline. Deci mulți din comitetul Fed ziceau că poate ar fi nevoie de o ridicare a dobânzii de referință dacă inflația nu pică. Ei bine, inflația a mai picat, deci nu cred că o să fie neapărat cazul la următoarea ședință. Vom vedea. FOMC minutes tilt hawkish, inflation risks skewed to the upside. Ok, bun, vom vedea dacă asta se va menține până la următoarea. Deci un pic hawkish, dar asta știam treaba. S-a votat 9 la 3, 3 au fost dissent, că au vrut să ridice dobânda de referință. Dar altceva nu cred că putea să miște neapărat piețele astăzi. Altceva nu văd aici relevant. Deci cam asta a fost în ceea ce înseamnă minutele, adică notițele, schițele de la ședința precedentă. Nu este FOMC, întotdeauna mulți fac această confuzie că e FOMC și vorbește Kevin. Kevin pericol public. Nu, vorbește săptămâna viitoare la Jackson Hole și probabil vom avea live cât vorbește el vreo oră săptămâna viitoare.
Bun. Bun, nu acumula, acum nu face FOMO. Ce FOMO? Că de-abia a crescut ETH la 2089. Nu zici că n-am mai fost la 2089 dacă te referi la ETH. Dacă n-ai și vrei să, eu zic, din punctul meu de vedere, ce aș face eu? Dacă n-aș avea, aș acumula și la 2089. Nu e o problemă. Adică 2089, mie personal mi se pare ok. Ce mai face Jerome? Lăsați comentarii că mă uit la chat. Oare doarme liniștit să uite la acest live? Da, a învățat română, cred că de când s-a pensionat, nu s-a pensionat, încă e în comitetul Fed. Jerome Powell a început să vorbească română. Jerome Powell, care era destul de așezat, ăsta ori și nu o să fie așa de așezat, era așezat pentru că dădea direcție, știam ce va face în mare parte, știam ce va spune și intuiam în mare parte și înainte, dar și pe live-uri ce va spune și cum vor reacționa piețele. La Kevin Walsh va fi un pic mai dificil și cu cât trece timpul o să fie și mai dificil de a vedea direcția pe care vrea să o dea Kevin Walsh. Vom vedea ce se întâmplă și la Jackson Hole. Acum, sentimentul meu pentru Jackson Hole săptămâna viitoare, dacă pumpul se menține, e posibil Kevin Walsh să dea o direcție un pic mai negativă la Jackson Hole. Da, vom vedea. Știți că anul trecut am avut un pump și Ethereum all-time high. Apropo, happy Ethereum all-time high deja aici, dacă ne uităm, da, anul trecut a trecut un an, da, anul ăsta s-a simțit ca 5. Deci piețele financiare, timpul nu trece la fel, știi cum e. Știi cum e, dacă Christopher Nolan are făcut un film pe investitorii în criptomonede sau în piețele financiare, dar mai ales în criptomonede, ar fi aflat că timpul trece diferit aici. Vă imaginați că e doar un an de zile, deci e doar un an de zile de când Ethereum se tranzacționa la all-time high, adică la 4800, cât a fost aici imediat, ne uităm pe Binance. Binance a atins 4900, 4960. Am fost la $40 de Ethereum all-time high part. Aici, deci a trecut un an de zile, după cum vedem, august 25, mai avem un pic, încă nu e acolo, da, august 25, mai avem câteva zile. 25 august, mi-amintesc, ziua asta eram în Elveția, foarte, foarte frumoasă ziua în care Ethereum făcea acest all-time high și lucrurile arătau bine. De atunci, asta s-a întâmplat, din august, de când a făcut all-time high, s-a întors de unde a plecat, adică de aici, din martie 2025. Acum am mulțuită că, uite, în aprilie 2025 era 1500. Aprilie, mai, iunie, iulie, 4 luni de zile era la all-time high. În 4 luni de zile era la all-time high. Imaginează ce demență e aici, okay? în zona asta pe Ethereum. Dar la fel și aici. Erai la 1500 în octombrie 2023, aici în februarie, octombrie, noiembrie, decembrie, noiembrie, tot 4 luni. Tot 4 luni a luat, bottom to top, ok? Cam același lucru, 4-5 luni de zile până când a atins nivelul ăsta. Suntem în august, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie, mai avea 4 luni de zile, dar complicat cu dinamica pieței în momentul de față să zici că va atinge iar all-time high sau 4000 până la final de an. Partea bună ți-a spart această linie de trend, ETH, BTC și îl arată bine, mutarea probabil va veni în 00331 și vom da acolo. Dar un an de zile în care lucrurile s-au desfășurat foarte rapid și sentimentele s-au schimbat rapid aici, okay? Sentimentele pieței și tot, din 4900 dintr-o zonă de speranță ai picat într-o zonă de dezolantă atingând regiunea asta de aici. Dacă vă place live-ul ăsta, desigur, puteți apăsa butonul de like, nu vă obligă nimeni. Dacă nu vă place Daniel Niță, nu-l apăsați, că dacă apăsați dislike, îl ajutați pe Daniel Niță sau orice alt creator de conținut. Dacă nu vă place de mine, e ok, nu pot să fac eu să vă placă de mine, eu o să vă arăt doar cine sunt și atât, altceva, nimic. Bun, hai să vedem comentariile de pe chat. Hai noroc că am o bere rece ca gheața, cu gheață. Party is loading. Încă departe de all-time high party, dar o să fie probabil o descătușare majoră la acel all-time high party și o să fie multe lucruri interesante pregătite acolo. Suntem aici din 2019, merge până se stinge lumina. Da, unii rezistă pe zonele astea și mare respect. 3 sud-est, sentimentele mele mă chinuiesc, amintirile mă răscolesc, exact. Într-un an de zile s-au schimbat multe, adevărul este, asta este. Bun. Hai să stau aici din 2019, am ajuns să nu mă mai surprinde nimic, apreciez ca de obicei conținutul, mersi, apreciez și eu că ești aici și comentariu. Ce părere ai? De cine? De cine să am părere? 3 sud-est, 3 sud-est sau de cine?
Nu știu. Da, are că erau mulți aici cu Trump în gură care credeau că se îmbogățesc cu Trump. Guess what? S-a îmbogățit doar el și oameni. Da, corect, și eu am avut o idee despre Trump mai bună. Clar că n-a fost cea mai reușită chestie pe care am zis-o în legătură cu Trump, dar am recunoscut în video pe care l-am făcut în ce a greșit Daniel Niță, am recunoscut că am fost poate un pic prea bullish pe Trump. Reacția pieței inițiale n-a fost rea. Trump a făcut all-time high, Bitcoin a făcut all-time high. A ajutat și de Trump. Ulterior, desigur, Trump a sub lichiditatea din zona de criptomonede, făcându-și un meme coin și n-a ajutat cu nimic. Dar mai are încă timp. Știi cum e? Mai are să-și spere niște păcate pentru ăștia din criptomonede, mai ales că vin midterms și nu mai votează nici naiba republicanii, poate și mai întoarce privirea la congresul de mâine al criptomonedelor. Bun. Bun, am scris mai sus, nu știu, n-am văzut, Cătălin, mai scrie odată. Sau Daniel, crezi că Bitcoin a pus bottom? Am vorbit, la Bitcoin încă n-ai o confirmare de bottom, dar probabilitatea de 45% a mea personală. Și când mă gândesc la probabilitate, v-am făcut video, adică cred că acum vreo 3 live-uri, 4 live-uri. Uite-te la video ăla, caudă-l, e la mine pe canal, în care am despicat Bitcoin în 30.000 de pași. Dacă nu, te abonezi fie la canal, la membrii, sau te abonezi în Patreon și îl găsești separat, la analiză individuală pentru Bitcoin. În care ziceam, din punctul meu de vedere, 53-58 ar trebui să fie bottom pentru Bitcoin. Asta dacă nu vrei să treci printr-o iarnă mai grea și ciclul să se desfășoare în 8 ani, nu în 4. Ok? Adică să spargă de tot ciclul de 4 ani în jos, după cum vă ziceam și într-un post de acum multe luni de zile la nivel de ciclicitate de 4 ani. Dar în momentan nu. La ETH, da, am 60% pentru potențial bottom în regiunea asta de unde a testat un pic sub 1500 dolari. Okay. Da, pentru că structura e un pic diferită și uite, poți să te uiți la structurile celor două aici. Te uiți la structura ETH fără all-time high major, lateral. Da? Te uiți la Bitcoin. Bitcoin ar mai putea face caz că ar mai putea corecta, având în vedere că nu e aceeași structură, are o structură peste all-time high. Deja piața de cripto se diferențiază diferit la nivel de structură, mai ales ETH și BTC, cele două criptonde mari. Dar zona diferit în mare parte și la grafic, după cum se poate vedea. Da? De asta zic, ETH și un pic mai mare încredere pentru bottom, după cum am zis, la Bitcoin rămâne de văzut aici, are multe vagoane în spate, seller, multe chestii negative care ar putea impacta prețul față de ETH, care e din ce în ce mai puțin ETH pe exchange-uri, Tom Lee față de Michael Saylor cumpără, Michael Saylor vinde, adică e o structură un pic diferită aici. Bun. Am și eu hashtag aici până la final, aici din 2019. M-ați luat și membru de 36 de luni. Bun. Ați apărut ca ciupercile după ploaie. La cine te referi? La mine n-am apărut ca ciuperca după ploaie. Sunt aici în fiecare săptămână, ca ceasul elvețian dau ora trezirii de fiecare dată în fiecare săptămână. Deci nu, n-am apărut ca ciupercile după ploaie. Ok, nu știu dacă ciupercile mai apar acum după ploaie. Bun. M-au sunat 3 prieteni, bă, vine bun acum cumpăr, mamă, dar repede te-au sunat, adică stăteau, cred că erau, oh, crește, cumpăr acum, ce facem? Bun, niciodată nu faceți FOMO, pentru că n-ajungeți nicăieri, ok? Îți faceți FOMO. Bun. Sunt aici de când erai gol la 500. Ce vremuri erau alea, da. Când era la 500 și am zis că se duce la 50, dacă mai țineți minte. Eram optimist când am zis că se duce la 50, de fapt trebuia să zic că se duce la 5. Bun. Mitu Adrian, bine ai dat subscribe aici. Adrian Pene, bine ai venit în secțiunea de subscriber ai acestui canal de YouTube care se chinuie. De ce să chinuie? Păi n-am pompat niciodată numerele, niciodată nu vedeți de la mine un ad. Daniel Niță să facă ad-uri pe YouTube sau... Asta. Bun. Bun, știi ce îmi place? Că nu-l mai stârnesc pe Dan, băieții cu Nicușor și slata lui Bolo. Adică nu mai zic că ăștia să mai vorbesc despre Nicușor Dan, pentru că și-au dat tot seama că am avut dreptate și nu le mai place de mine acum. Unora nu mai au chef că au avut ce s-a întâmplat, că am avut dreptate și toate cele, probabil. Acum, desigur, că dacă în 2026 nu iei o parte și gândești cu creierul în diferite situații, e grav, e grav.
trebuie să fii cu ochii închiși într-o singură direcție, să fii ucenic, fie în stânga, fie în dreapta. Dacă nu ești ucenic, e de rău, tată, e de rău. Te înjură toți. La următoarele alegeri, o să fiu cu o parte. O să fiu cu o parte. O să vă spun cu cine să votați. Nu o să vă spun cu cine să votați, că știți foarte bine opiniile mele despre ce importanță avem noi gândacii de bucătărie. Bun. Mai departe, pentru că nu mai ai cum, nu merită să ne obosim degeaba. Florin, nu știu. Bun. Daniel, doar o părere, un sfat, nu te supăra la ce zic, faci mare presiune și promovare cu bag-ul tău, mulți ochișori care te urmăresc nu au ETH, au TIA, Pepe, etc. Mai zici ceva și despre ele. Păi am în continuare TIA într-o probabilitate și un procent, asta vreau să zic, într-un procent destul de mic din portofoliu, care e pe minus. Pepe n-am. Pepe a performat bine, probabil își va reveni și Pepe într-o zonă mai excesivă. TIA mai greu să-și revină pe unde a fost. Dacă ies pe minus 50% din poziția de TIA, eu aș fi fericit dacă ies pe minus 50%. Dacă ies și pe plus un pic, ar fi deja un mega wow, ok, din punctul ăsta de vedere. Bun. Desigur vorbesc mai mult despre ce am mai mult în portofoliu, GNTH, Bitcoin și toate cele care sunt mai multe și mai de bază în portofoliu ca de fiecare dată. Restul sunt mai speculative, poate să iasă plus 50x, poate să iasă minus 99,9%, ca în orice investiție mai speculativă. Bun. Îmi aduc aminte când erai gol la 500 și tu spuneai că o să cumperi la 45, da. Țin minte că m-am dezabonat. Da, desigur, probabil credeai că sunt prea extrem sau alte direcții, dar după cum ai văzut, nici 45 n-a fost ce trebuie. Momentan am prețul mediu la iGold la 20, la fel și la iGold. Dacă scot prețul mediu la 50% corecție, ar fi excelent. Ar fi excelent. Bun. A murit Cardano, cred că era mort de mult Cardano. Am mai acumulat unde nu? Nu, n-am mai acumulat nimic. Tot ce am acumulat a fost ETH ultima oară când a picat la 1590, după ce am vândut 4% din poziție, că îmi zic unii în comentarii, vorbești de ETH, dar ai vândut? Întotdeauna unii, gen, cred că mă înțeapă dacă și amintesc ei că am zis că am vândut ceva, dar nu observă după că am zis că am vândut 4% din poziția de ETH și nu 40% din poziția de ETH. Pe urmă, desigur, nu mai observă că am reluat poziția de ETH la 1590. Așa. Dar nu, am luat Ondo atunci, în continuare îl țin, am luat Hyperliquid, în continuare îl țin, mai ales dacă pune bottom în piață acum, Hyperliquid, desigur, va fi o nouă Solana, adică se va tranzacționa bine, mai ales dacă ține 50. Bun, dar nu n-am mai acumulat, le-am tot pe alea și Link, desigur. Bun, ai vrut să zici 4-5, da, de fapt eu 4-5 doar am vrut să zic pentru e-gold. Bun. Mai departe. Bun. Mai lăsați comentarii că mă uit la ele pe chat. Este importantă compania și o mică educație financiară. Am avut-o din partea lui Daniel. Nimeni nu avea o educație financiară. Am încercat întotdeauna să dau toate lucrurile pe care le-am avut. Contentul este gratuit, 3 ore, discutăm despre piețe financiare, puteți vedea cum le analizez în timp real, ok? Piețele financiare și tot ce ține de macroeconomie și toate cele. Din nou, am studii în economie, am studii în geopolitică. Asta ca să știe că dacă se dă mâine o lege, pot în continuare să vorbești despre economie și despre geopolitică pe internet. Asta nu înseamnă că dacă am studii economice pot să dau sfaturi economice, că nu pot să dau sfaturi economice, cum nici nu pot să dau sfaturi financiare. La fel și la geopolitică, nu înseamnă că poți să dau sfaturi geopolitice sau de politică în mare parte. De asta eu vorbesc despre politică, vorbesc despre economie, vorbesc despre piețe financiare, dar nu pot să zic ție votează cumpără aia. Pentru că nu știu. Tu, de exemplu, dacă eu zic cumpără TIA de 2%, nu mai auzi 2%. Auzi 100%, te duci, bași cardul, cumperi TIA 100%, vii, aoleu, 99%. Și atunci zici, Daniel Niță-i de vină. Dar Daniel Niță a băgat 2%.
Pentru că a zis 2%, dar poate nu mai auzi 2% din portofoliu. Atunci nu pot să îți zic în ce să investești. Pot să-ți arăt ce trade-uri iau, ce investiții fac, cum le fac și cam atât. La fel și la alegeri. Evit să zic cu cine votez, pentru că dacă zic cu cine votez, poate se interpretează într-un fel sau altul. La 21:30 se începe congresul. Nu cred că este astăzi, credeam că e mâine, dar ne uităm imediat. Credeam că mâine e congresul cu Trump, dar ne uităm dacă e ceva. Ne uităm imediat. Se ceartă lumea în comentarii pe politică. Ați văzut pe politică acum? Deci pe politică fac cele mai mari comentarii și cele mai multe vizualizări. Deja 17.000 de vizualizări. Vorbesc de investiție, economie, astea nu pasă nimănui. Trebuie doar să vină să certe unii cu Nicușor, unii împotriva lui, unii cu Aur, unii cu Georgescu, unii cu Lasconi. Nu mai sunt acum cu Lasconi. Bun. Mă uitam aici să văd. Știam că e mâine. Bun. Federal Reserve say US stock valuation are near dot-com bubble levels. Deci, Rezerva Federală zice că valorile din stock market sunt near dot-com bubble levels. Păi o să aibă o surpriză. Că poate să dublează în perioada viitoare bursa. Și atunci ce o să mai zică? O să rămână... Bun. Dar nu văd aici, nu văd congres. Dar nu cred că e congresul cu Trump azi. O fi un congres ceva, nu cred că e azi. Cred că e mâine, din câte am văzut eu. What content gratis și educație financiară și sociopolitică gratis, nu știu cum poți să ai hater, Daniel. E destul de clar cum poți să ai hateri. Haterii vin din frustrările personale, nu neapărat că au hate pe mine. Ok, sunt frustrările personale. Unii se trezesc cu mine în gând, ceea ce nu le-aș dori vreodată. Adică le-aș dori să nu se trezesc cu mine în gând vreodată, că înseamnă că le controlez viața fără să vreau să le controlez viața. Ok. De asta nici nu știu. Mai vine unul, mai mă înjură în comentarii, mai îmi zice, mai îmi face, mai îmi drege. Nu mă interesează, oricum nu le iau personal în niciun caz, dar oricine îmi dă mie hate, nu îmi dă neapărat mie. Vine din frustrarea lor personală, că unii n-au putut să facă ceva o perioadă lungă de timp, au văzut că îi mergea bine o Daniel Niță, a așteptat, pum, îl călcăm dacă e nevoie, dar e greu să îl calci pe Daniel Niță, că e mai complicat, dar să zic, din frustrări de obicei. Oamenii dau hate din frustrări personale și le înțeleg, la urma urmei tot avem frustrări personale. Dar ne putem și controla la o adică, ok? Am zis, nu dețin adevărul absolut, pot să am idei bune, idei proaste. Pot să îmi pun banii unde mi-e gura să pierd, pot să îmi pun banii unde mi-e gura să câștig. Se poate întâmpla în ambele direcții, dar întotdeauna am fost destul de transparent în ceea ce înseamnă, în ce investesc și ce fac. Și ce idee am despre viitor, despre investiții, cum arată viitorul, cum mă poziționez și toate cele. Dar nu bag în seamă haterii pentru că n-au cum să mă deranjeze, înțelegi? Adică, n-au cum să mă deranjeze, se deranjează singuri, adică asta e. Băi, e o boală, mă, e o boală. E o boală, să fii hater e o boală, e o boală rea și gravă, în care nu te faci bine fără psiholog de cele mai multe ori. Ok. Bun. Deci da, poate să-mi dea hate, nu știu. Că am greșit o direcție, că am fost prea bullish, că găsesc, dacă vor să găsească, găsesc. Dar haterii ce nu o să facă niciodată, și asta zic destul de clar, nu o să zică de bine, Daniel Niță. Să auzi, un hater, măcar să găsești dacă te uiți un hater imparțial. Zici, rău, bine, rău, bine, nu, rău. Pe urmă când e bine Daniel Niță, nu mai auzi pe urmă aia, rău. Da, zi și că nu poate să fie Daniel Niță cel mai rău după planetă, adică bun, dar n-am niciun deranj în niciun caz. Bun. Yes, haters gonna hate. Dacă n-ai hater, nu existi. Asta e. Dacă n-ai hater, nu existi nicăieri. Stai calm, dacă se vorbește despre tine, ok, nu e ceva rău. Da, din nou. Dacă se vorbește, nu se vorbește. Dacă vrei să-l faci pe Daniel Niță irelevant, v-am mai zis ce puteți face. Puteți să nu mai interacționați cu Daniel, atât. În rest orice. Ziceți de el, vorbiți de el, face... Aude lumea, se propagă, crește la un moment dat. Bun.
Sau datorită am pierdut multe? Nu. Doar o introducere. Ai pierdut o introducere de 1 oră și 33 de minute ca de fiecare dată. Nvidia e boală grea. Este. Absolut. Este boală grea. Este. Iar la noi, la români, e în sânge. Dar e în sânge pentru că așa e și societatea creată, în care unii au foarte mult și unii au foarte puțin. Da, e Nvidia mare. Și așa se nasc vecinii între ei invidioși și aia între ei invidioși. În ceea ce mă privește, eu întotdeauna am văzut povestea de ansamblu și la investiții povestea de ansamblu. Ok? Să vorbesc cu oamenii, ăla are o idee, vorbim, facem un debate. Apropo, poate facem și un club de debate. V-ar interesa ceva de genul ăsta? Un club de debate? Ne vedem o dată pe săptămână, luăm câteva chestii, fie de piețe financiare, politică, geopolitică și facem debate-uri pe ele. 1 cu 1, 2 cu 2, facem debate în fiecare direcție, deoarece debate-ul în România nu mai există. Nu mai există debate, oameni care să gândească cu creierul lor. Într-un debate bun, de exemplu, dau un exemplu, da? Ești pro-Bitcoin, anti-Bitcoin. Prima dată faci debate-ul, unul e pro-Bitcoin, al doilea e anti. Pe urmă faci switch, îl faci pe ăla care e anti-Bitcoin să fie pro și invers. Aș fac debate-urile bune de cele mai multe ori, ok? Să înveți să faci debate. Ar fi interesant, cred, dacă am putea face și asta, un club de debate, dar sunt multe idei pe care le am. Unde am rămas? Eram la hater, nici nu mai știu, la Nvidia sau ceva pe acolo. Da, Nvidia, mai ales la România, așa e, pentru că ai o discrepanță mare în societate între bogați și săraci de cele mai multe ori și de acolo vine Nvidia. Unul poate e mai bun ca tine, face lucruri mai bune decât tine, ok? Și tu nu poți să faci lucrurile alea și vrei și tu, dar nu poți, pentru că n-ai skill-urile, nu vrei să muncești la fel, nu vrei să fii la fel de dedicat, nu pui munca respectivă și atunci e mai bine să ai o invidie decât să n-ai. Invidia e un sentiment omenesc, dar trebuie să-l prinzi în momentul când experimentezi așa ceva și să nu mai faci. Iar la nivel personal totdeauna am încercat să aduc oameni împreună. La nivel de ecosistem, dacă ne referim la cripto, mie mi-ar plăcea ca, nu știu, Andrei Brătucu să facă lucruri bune, CryptoAce să facă lucruri bune, mai bune decât mine. Când văd ceva bun, bravo, ai făcut ceva bun, mai bun decât mine, crește Andrei Brăducu, crește CryptoAce, crește oricine din zona asta, nu știu, Mihnea, Mr. Spread, oricine crește din toată zona asta, e un plus pentru tot ecosistemul. Dar mulți nu gândesc macro-ul, gândesc micro-ul, adică gândesc micro-ul. Cumva să captezi de ei tot și restul, dacă fac ceva bine, să avem invidie. Asta zic, întotdeauna am încercat să duc ecosistemul împreună, în orice tip de ecosistem sau oameni împreună, deoarece cred că așa poți să construiești. Dacă îl vezi pe unul că face ceva și ești invidios și vrei să distrugi să cadă, păi atunci ok, să zicem că o să cadă persoana respectivă, dar cu el cad și alte lucruri din ecosistem. Și atunci nu mai merge ecosistemul cum trebuia să meargă. Sunt multe chestii de nuanță, poate, pe care unii nu le văd. Nu zic de zona de România, zic în general la nivel de invidie. Ok? Și la nivel cum poate văd oamenii anumite situații. Bun. Dar mi-ar plăcea, am zis întotdeauna, adică mie îmi place să văd și asta pe mine și mă face să fiu mai bun. Adică dacă văd că cineva face ceva bine, mă uit în sfera românească, nu mă uit multe ori decât la cei cu care interacționez de fiecare dată sau care mi se pare interesant, dar dacă văd ceva bine, susțin, adică cineva face ceva bine, nu știu, pentru ecosistemul cripto, pentru România, susțin de fiecare dată. Doar ce numai așa poți să crești. Altfel nu poți să crești. Dacă tu crești doar că urci pe cadavre, n-ai nici o șansă. La un moment dat o să cazi rău de tot și o să te simți și foarte prost în interior. Okay? Bun. În loc de Nvidia ar fi mai bine dacă România ar mai avea mai multă Nvidia. Da, uite, ce bună a fost asta. Bun rău, cine a zis-o? A zis-o Iorga. Iorga. Am mare invidie pe pampul ăsta nesimțit de pe Nvidia. Mă roade Nvidia când am luat și eu când a crezut că e de luat. Bun. În câteva zile o să apară trailerul GTA 6. Se vehiculează că Solana o să facă parte în ecosistemul lui. Se va face câștiga bani în joc. Crezi că va exploata? Sunt multe. Nu cred că va fi neapărat parte din ecosistemul ăla.
Dar dacă va fi, da, probabil va avea ceva pump. Daniel, zic o treabă, ești narcisist tare. Nu sunt narcisist, chiar nu sunt. Adică dacă eram, îți ziceam, dar nu sunt. Adică dacă narcisist e că mă simt bine cu mine, poți să zici că sunt narcisist, dar nu sunt narcisist. La nivel, nu știu. Să mă iubesc doar pe mine, că asta înseamnă Narcis de la Narcisus. Vezi povestea, care să își vedea imaginea în apă și să vedea pe el și doar pe el să iubea, știi? Bun. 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 Mai departe. Mai lăsați comentarii. Mai lăsați comentarii pe chat, că acum le citesc. Dacă nu, mergem, că avem aici pe danielniță.ro. danielniță.ro. Row we go. Așa, bam. Punem aici pe chat. Rapid. Nu uitați să loviți butonul de like dacă vă place. Like și după puteți da hype. Citesc, dacă nu, puteți da hype, dar nu moneda hype. Puteți da hype videoului după ce se stinge. Uite. Apăsați butonul de like aici. Dacă vreți să ajutați, vă arăt la live-ul precedent. Da, deci mergem la live-ul precedent. Și vă arăt aici, nu știu dacă apare. Cred că pe mobil ar trebui să apară aici, nu știu dacă apare. În fire, dacă vă apare butonul de hype oriunde, dați hype. Pe telefon am văzut că apărea ultima oară. Aici nu știu dacă apare. Uite-l pe domnul Sima, s-a dus la Nibiru, își trăiește a doua viață. La Nibiru n-am ajuns anul ăsta. Poate la anul, nu știu dacă ajung. Am avut ceva invitații, dar n-am fost la Nibiru. Da, cred că trebuia să fie butonul, nu știu, mai apar, mai dispar, cred că pe telefon ar trebui să fie. Bun. Mai departe, ce zici de hype, că vorbeam de hype? Păi imediat discutăm și despre hype și vedem. Citești ceea ce vrei, citesc ceea ce prind, adică, nu știu, dacă ai zis ceva de rău, nu înseamnă că trebuie să-l și citesc, nu? Adică, dacă ai zis ceva de rău, dacă zici ceva de bine, imediat te pun pe ecran, glumesc, nu știu, n-am văzut ce ai zis. Bun. Cum nu s-au mai asemănat ciclurile cum beznă totală? Da, o să fie rău dacă nu se mai aseamănă și ciclul de 4 ani. Atunci o să fie și mai rău. Cum a rămas în Olanda cu taxarea veniturilor pe care nu ai luat încă profit cripto? Nu se taxează, v-am mai explicat în Olanda în felul cum se taxează în România. Taxarea pe cripto e 0 în Olanda până la un anumit prag, totuși olandezii îți iau tot venitul pe care îl ai. Adică ei nu se uită doar la o singură ramură, cum se uită în România, se numește un fel de wealth tax. Bun. Link a depășit 10, în sfârșit aș zice. În sfârșit aș zice, link 10. Da, arată binișor, dar mare de muncă. Clar că ești într-o regiune macro de reacumulare până în 5. Între 5 și poți să faci caz 14. Dacă te uiți la trend. Dar arată binișor. Arată binișor. La mai analizăm un pic mai târziu. Dar intrați pe danielniță.ro și puteți să vedeți aici pe danielniță.ro. Dăm un refresh. Mai bem niște apă. Crește în eroare, nimic bun pentru comunitate. Mulți cunoscători, puțin pricepuți. Depinde, eu cred că fiecare poate să-și aducă un aport pozitiv în ceea ce înseamnă piețele financiare, iar voi trebuie să știți să luați de la fiecare. Acum, dacă luați un pic de la fiecare ce e bun, eu cred că o să ajungeți foarte sus. Majoritatea vă uitați, ăla e prost, ăla e bun, ăla e prost, ăla e bun. Vă zic eu cum stă treaba, câteodată unul e foarte bun, peste 3 luni e foarte prost. Pe urmă că unul e foarte bun, unul e foarte prost. Pentru că lumea așa se gândește. Mamă, i-a ieșit lui ăsta 3 luni, e genial. Aoleu, nu i-a ieșit lui la 3 luni, e cel mai prost. Așa, totdeauna se face switch de genul ăsta. Dacă tu nu știi să treci pe un filtru gândirii tare și să gândești cu creierul tău, de multe ori anumite decizii, să iei informația, că e informație bună în majoritatea cazurilor, nu în toate cazurile, dar în majoritatea cazurilor, dacă nu știi cum să o treci pe degeaba. Faci ca unul 3 luni, iese, până faci ca la 7 luni, iese, nu-i mai iese, până să în jur. Așa se întâmplă, pentru că e ca la fotbal, am mai discutat și la politică, zona de investiții și cripto e fix la fel. Nu, uite-te, performează FCSB-ul prost un an, în jură toată lumea uită că a fost în Europa League și a câștigat cu un an. Așa, aici trebuie să câștigi non-stop. Dacă nu câștigi non-stop,
Nu mai ești bun, la fel ca la fotbal, dacă nu câștigi non-stop, la fel ca la politică, dacă ești bun, dar pe urmă, ok, ai mărit pensiile, da, salariile, nu ești bun acum, gata, altul la rând, înțelegi? Deci, na. De asta zic că așa e mereu. Bun. Forța Arieliță, forța ARB. ARB e la pământ. Momentan vedem dacă își revine. Și mi se pare că a încrunțit, dar a și slăbit. Știi ce zic? Da, e o chestie genetică. Taică-miu este alb. Dar părul rezistă. Știi cum e? Mai bine să ai păr. Că bărbații de obicei chelesc. Mai bine să ai păr, de să uite 666 de persoane. Mai bine să ai păr în cap, chiar dacă e alb, decât să n-ai. Așa am auzit. Deci da, părul alb îți dă așa o idee de a fi mai matur, a fi mai trecut în viață, să n-ai păr, nu știu ce să zic. Da, să n-ai păr e mai rău, zic de treaba asta. E genetic, ok? Deci eu probabil în 5 ani de zile o să fiu alb. Sau chiar, da, pe acolo, zic, până la 40 de ani. Bun. Nu o mai da pe comunitate, urmărește de la el nimic bun. Nu știu la cine te referi. Lui CryptoAce nimic bun. Nu știu de ce toată lumea are hate pe CryptoAce. Adică omul și-a făcut treaba, a dat conținut cât a putut, adică nu știu de unde e hate-ul. Adică din punctul ăsta de vedere. A încercat să dea cele mai bune informații, câteodată a făcut bine, câteodată a făcut mai prost, ca toată lumea de pe internet, adică nu înțeleg de unde vine hate-ul, pentru că ce, nu știu, a greșit o direcție sau... Asta se întâmplă destul de des. Adică nu poți să te uiți la un om să-i zici, ok, știi ceva, ai greșit direcția asta de aici sau ai greșit direcția aia din partea cealaltă. Deci, din nou, nu cred că ar trebui să te uiți așa, nici la mine, nici la el, nici la alții în altă parte. Fiecare încearcă cât poate, ok? Fiecare încearcă cât poate, câteodată în unele cazuri și eu pot mai mult și eu pot mai puțin și ei poate mai mult și ei poate mai puțin și oricine altcineva. Nimeni nu-ți ține o perfecțiune vreodată. Dacă cauți asta, pare rău. Bun. Despre ce vorbeam? Despre păr. Ajungem și la piețe financiare imediat. Mi-a albit barba de când sunt în piață. Și nici 30 de ani împlinit nu am. Ești de vreme înseamnă. Ești de vreme. Ai trecut pe multe în ăștia, probabil câțiva ani de zile în piețele financiare, de a călit. Aici până la all-time high. Asta vreau să aud. Asta vreau să aud. Aici până la all-time high. Ne târâm. Demersul este la pământ. Dacă se ia lumea de mine că scriu Go Arbitrum, chiar că este sub zonă. Da, așa chiar e la pământ. Oamenii nu mai vor să audă nimic bullish. De-aia și piața crește. Pentru că majoritatea când văd că crește le urăsc acum. Înțelegi ce vreau să zic? Ziceți că nu e așa. Când mulți zic, crește. Duran să ducă mai jos. Acum crește piața. Acum urăște lumea că crește piața. Înțelegi? Adică până acum urau că scădea piața. Acum când au venit la o idee că piața o să scadă, acum urăsc piața că ea crește. E frumoasă psihologia pieței câteodată. Bun. Bring the moe to the moon. Nu încă sunt la... Trebuie să am calorii, proteină, astea. Bun. Deci, da, piața cripto performează slab în ultimul an. Eu, la nivel de corp, performez bine. Dacă mai ținem așa, vreo 6 luni de zile, e posibil să ajung la 15% grăsime corporală, ceea ce n-am avut vreodată în viață. Bun. Bun. Eu, dacă sunt din 2016, o să fiu Moș Crăciun. Păi și din 2016 sunt și eu. Deci avem 10 ani în zona de cripto. Eu am 11 în piețele financiare. Era să fac accidenta și faptul că e cripto în halul ăsta deja nu mai contează. Exact. Băi, bine că ai scăpat. Mă bucur. Ai mai mare atenție data viitoare. Era și eu să iau pe unul pe bicicletă, cred, zilele trecute pe aici, până în Olanda. De obicei sunt foarte atent, acum nu știu, mă uitasem la ceva și era. Bine că am reflexe încă destul de bune. Bun. Stai să vezi când or veni alea cu ce noroc ai avut cu cripto. Da, sunt convins. Cripto o să performeze la un moment dat. O să facă și bani. Că facem acum, că facem la 70 de ani, vom vedea. Desigur vrem acum să facem bani, nu la 70 de ani, că la 70 de ani mai complicat, pe la 70 de ani. Mergi la nutriționist sau mănânci ce știi? Am și fost la un nutriționist, dar baza mare parte o am cu ChatGPT-ul.
Și vă recomand. Eu am mai avut antrenor personal, nu e că e vina lor, e vina mea. Pur și simplu eu dacă nu am pe cineva să ține de mine în fiecare oră sau de fiecare dată când mănânc ceva, n-am nicio șansă să fac lucruri bune în ceea ce înseamnă fitness-ul. Și până la ChatGPT n-aveam. Erau acele aplicații în care trebuia să le bag eu manual. Îți dai seama, aveam 10.000 pe chestii pe cap, trebuia să stau să bag manual. Cât alea, din nu știu ce, din nu știu cum. Acum fac poză, o dau la GPT și le vede imediat. Dacă nu vede ceva, îi scriu eu. Dar de cele mai multe ori le vede. Dar, frate, îi zic, nu știu ce înălțime am, ce vârstă am, toate cele ce vreau să fac și pe urmă îți dă o idee. Dar am fost și la nutriționist înainte să văd grăsime corporală, mi-am făcut analizele, vreo 40-50 de analize, oricum mi le fac anual. Tot ce înseamnă, nu știu, la nivel de corp, la nivel tot, adică tot, o dată pe an le fac. Așa, și au ieșit cât de cât bune. La vitamina D am stat mai slab, dar întotdeauna, dacă stai în nordul lumii, stai mai slab la vitamina D și la încă câteva chestii în mare parte. Dar nutriționistul poate să-ți dea o idee, dar degeaba te duci la nutriționist dacă tu nu te ții și mănânci prostii. Adică, în primul rând, dacă vrei să arăți mai bine, trebuie să nu mai mănânci peste caloriile tale. De exemplu, la mine 2200-2400 de calorii, ok? Pentru a rămâne într-un deficit. În primă fază, mult fac și greșeala, gen dacă te duci la sală și faci 400 de calorii, le scazi pe alea. În primele 3 luni nu faci asta, mănâncă strict 2200-2400 de calorii chiar dacă te duci la sală. Mănâncă și proteine, în cazul meu vreo 160 ar trebui să fie în proteină. Acum ține cont că și proteina aia depinde de unde o iei, că dacă o iei din nou e o proteină care se absorbe mai repede, dacă o iei, nu știu, din ceva proteic se absorbe mai puțin. Chestii pe care le înveți pe parcurs, dar tot acum poate să-ți dea ChatGPT-ul, tot. Dacă ai versiunea aia plătită, nu știu, $20-30 pe lună, faci un chat cu el și dai acolo tot. Frate, când mănânci ceva, îi dai și zici ok, să mănânc tot și zice, nu mânca aia, nu mânca miere, de exemplu, dacă ai o nu știu ceva. Nu mânca avocado tot, pentru că avocado e grăsime, e și bun pe de altă parte, dar e și caloric pe de altă parte. Și îți zice, îți permit să mănânci asta? Ok, și mănânci. Numai așa poți să faci. Trebuie să faci, nu știu, dacă aveți câine sau ceva, fix așa. Trebuie să aibă ChatGPT grijă de voi ca un câine. Să vă dea exact cât trebuie, cât are nevoie organismul vostru, pentru că omul întotdeauna mănâncă mai mult, știi, decât ar trebui și mănâncă prostii. Nu înseamnă că nu poți să mănânci, poți să mănânci și burger, poți să mănânci și pizza, poți să mănânci, adică nu te înfometezi, poți să mănânci orice vrei tu, atâta timp cât stai la 2200, 2400 de calorii în cazul meu, dar clar că nu poți să mănânci pizza în fiecare zi, că nu-ți dă niciun aport, nu poți să mănânci burger în fiecare, mănânci tu o dată pe săptămână sau maxim de 2 ori. Deci poți să mănânci. Nu mi-am luat de la gură, adică să mănânc și chiar stă destul de bine momentan. Faza e să te ții, știi, ca în orice. Bun. La 70 de ani, ca domnul Hefner, da, Hugh. Unde o să fie tia la 70 de ani? Nu știu dacă o să mai existe, vom vedea. Dieta carnivoră cea mai tare, nu e pentru oricine, ok? Nu e pentru oricine. Pot apărea niște probleme diferite dacă ai dietă carnivoră. Nu recomand pentru toată lumea. Dacă nu-ți faci analizele pentru dietă carnivoră, îți faci analizele o dată la 2 luni sau pe lună. Pentru că poți să-ți apară niște probleme. Nu e pentru oricine. Pentru oricine e normal. Nu depăși caloriile, o să slăbești, du-te la sală, bagă proteină și atât. Da? Nu te duce la sală să te epuizezi, da? Nu știu, să faci doar alergare sau să faci doar fitness de bază. Nu te duce doar atât pentru că o să slăbești, dar o să-ți dispară mușchii și atunci ce faci? Bun. Îl ascultăm pe omul portocaliu. Vorbește? Nu știu, dacă vorbește, îl ascultăm, desigur. Ce zice? President delivers marks on technology leaders. Ok. Ia. Încă nu. Pare că da, îl ascultăm. Dacă vorbește, îl ascultăm. Îl punem așa. Și vedem. Bun, salutare Daniel. De câte ori mergi la sală pe săptămână? Și ai idee ce s-a întâmplat cu XFi? XFi, după cum știți, se închide. Da? Adică se închide. Ca și alte exchange-uri care nu mai pot să mențină activitatea, mai ales cu mica. Se închide și atât. Adică dacă ți-ai retras monedele înainte de mica, ai avut, nu știu, vreo lună, dacă nu au un formular, poți să-l faci și vor reveni către tine să-ți retragi monedele.
Cam atât pentru XFI, din păcate, pentru că era un proiect românesc de exchange, dar foarte greu să faci. Trebuie să ai multă susținere ca să poți să te bați cu ea de sus. Dar da, se închide. Bun. Ai văzut ce a crescut Moderna? Da, ne uităm imediat. Ne uităm imediat aici. La a doua, de câte ori mergi la sală? Depinde, mergi la sală de 5 ori pe săptămână. De exemplu, săptămâna asta probabil o să merg doar de 3. Dar când merg, pot să zic ce fac la sală. Acum am zis, am mai avut antrenor personal în trecut și nu zic că nu erau buni, erau foarte buni. Eu sunt greu de lucrat, pentru că pentru mine e ok, merg la sală, pentru mine e partea de nutriție. Dacă nu am pe cineva să-i dau în timp real ce mănânc, ce fac, degeaba și e greu să găsești pe cineva să-i dai mereu. Ok, bun. Dar ce fac? În mare parte am lucrurile normale. Piept o dată de 2 ori pe săptămână, spate o dată pe săptămână, că mai fac și alte lucruri pentru spate, așa, abdomen și tot ce ține de zona asta și picioare, ok? Cam asta e ideea și desigur biceps, triceps, cam asta e focusul pe care l-am la sală la nivel de a trage de fiare, ok? Asta e focusul pe care l-am, nu știu, de vreo lună de zile. Dar am mai făcut asta, problema e că nu mă țin, trebuie să te ții măcar un an și ceva, ca să se vadă imaculat și bine, da? Bun, pe urmă am fitness, la fitness merg în pantă, 10 înclinat vreo 30 de minute și în ultimele 5 minute pun 15, adică maxim. Asta pentru dacă vrei să scapi de grăsime. Câteodată le combin și cu rowing, adică e o mașină de aia care tragi de ea, 10-15 minute. E bine pentru că aia îți lucrează și mușchi în același timp în care pierzi masă musculară și calorii, e mai bine să și lucrezi, ok? Și cam atât în mare parte, nu fac nimic altceva, ok? Deci piept, am aparate, am o sală destul de bună în Olanda, piept normal, spate normal, tot ce ține, o dată de 2 ori, de obicei lucrez câte 2, câteodată dacă merg de 5 ori poate nu lucrez câte 2, adică grupe de mușchi și cam atât. Nimic wow, nu vreau să arăt ca Spider-Man, adică ca Tom Holland, vreau să arăt doar ok, adică vreau să am 16%, 15% grăsime corporală, asta mă interesează și mușchi ok, nu mă interesează să fiu imaculat, n-am nevoie de asta, mă ajută alte lucruri decât asta, dar asta aș vrea. Dar n-am mai fost atât de mult în formă de 5 ani de zile, adică într-o formă destul de bună și mă țin. Încerc să mă duc aproape zilnic de luni până vineri, nu chiar nu mă duc. Când plec, desigur, nu mă duc, dar când plec trebuie să țin măcar alea 2400 de calorii. Dar asta, nu trage stare atât de tare, nu trebuie să trage stare la sală, trebuie să trage stare la mâncare, aia e problema. E greu la sală? Păi da, asta zic. Nu trebuie să tragi, poți să te duci dacă te duci de 3 ori pe săptămână, e ok. Sau de 2 ori pe săptămână. Problema e ce faci după sală. Că aia e problema. Da, înțeleg, Robert. Dar asta e. Du-te măcar dacă te duci de 2 ori, poți să te duci și în weekend. Nu e problemă de asta. Te duci de 2 ori, ok? Faci bine, faci 2-3 grupe, așa. Faci și ceva fitness de 2 ori și e ok dacă ții caloriile. Dacă nu, te duci degeaba la sală. Te duci degeaba, adică poți să te duci de 5 ori la sală pe săptămână. Dacă nu ții caloriile și mănânci peste, degeaba, nu o să vadă. Adică o să vadă în prima săptămână și atât. Bun, Trump nu știu, nu zice nimic momentan, deci nu cred că a început. Dacă a început, îmi ceți voi. A murit și Xi, păcat, da, era un business românesc, da, la început. Greu. E greu un business, e foarte greu un business. Bun, e greu la sală cu ăștia care muncim dimineața, da, am zis. 4 antrenamente sunt cât se poate de ok, chiar și 3. 5 dacă chiar vrei să lucrezi la alte grupe de munci. Da, chiar și 3, poți să te duci de 3 ori. Uite, săptămâna asta mă duc doar de 3 ori. Dar am făcut în fiecare zi, nu știu, vă arăt pe ChatGPT, da, am făcut în fiecare zi, uite, pot să vă arăt pe ChatGPT dacă vreți. Are neapărat. Aici. Hai să vedem pe unde e chat-ul. Pe unde e chat-ul din ChatGPT. Imediat. Să vedem. Cum arată ziua de azi? Ziua de azi slăbuță pe proteine. Imediat. Să vedem dacă se încarcă. Vă arăt de ieri, de exemplu, finalul zilei de ieri, care a fost destul de bun. A fost destul de bun aici. Uite. Deci,
Aici, activitate. Deci 2100 de calorii, drept estimare centrală pentru ziua de azi, asta era activitate. Ai făcut 13 seturi, 130 de repetări de forță, apoi 10,8 minute rowing, 104 calorii afișate, 25,5% bandă, se poate vedea aici, da, 25 de minute și 57 bandă la 15% înclinat, și o oră de padel. Am jucat la intensitate medie redusă, undeva la 350-400 de calorii estimate. Deci numai din rowing, bandă, padel, aproximativ 755-800 calorii de activitate fără să adaug forță și mersul normal. Pentru slăbit la 91 de kilograme, aproximativ 1,85 cu activitate pe normă astăzi, 2008 așa, mâncate sub deloc foarte, foarte probabil terminat ziua într-un deficit. Partea care îmi place cel mai mult, ieri chiar am băgat proteină, da, 150 de grame de proteină, după cum se poate aici, aproape exact unde aș vrea verdict. Ziua de ieri a fost de 9 din 10, destul de bună, adică la ce am mâncat. La ce am mâncat ieri, dar cam asta îți zice în mare parte, frate, când îi dai, ce exerciții faci, unde faci, e foarte ușor dacă mă întrebi pe mine. Bun. Cum a fost FOMC? FOMC, minutele FOMC au fost un pic beriși, dar după cum te așteptai, adică majoritatea înclină spre o creștere a dobânzii. Păi dacă cerealele se dau la animale pentru îngrășare, de ce le-am mâncat? Poți să mănânci și cereale, adică nu-i fel de problemă, mănânc și eu câteodată, dar nu cereale, eu nu mănânc dimineața. De exemplu, eu am 2 mese pe zi, asta ca să înțeleagă. Nu e pentru toată lumea, da? Eu am 2 mese pe zi de obicei și mai am ceva proteină între. Da, poate o banană, nu știu, poate ceva între, poate un baton câteodată că nu mi-ating targetul de proteină, cu toate că nu-mi place, așa, dar micul dejun nu-l mănânc, mănânc de obicei după ora 2 sau în jur de ora 2 și apoi mai mănânc o dată la ora 7, cel mai probabil, cam atât, 2 mese pe zi. Dar după o să mănânci mai multe. Unii mănâncă dimineața, de exemplu, bagă ouă, bagă, nu știu, mai multă proteină dimineața, la 8, la 9, unii mănâncă la 10, depinde. Contează asta, poți mănânci de 4 ori pe zi, dacă te ții de calorii. Pentru mine merg 2 mese, pentru mine personal. Pentru unii merg mai multe mese. Ok. Bun. Eu un antrenament îl las doar pentru picioare și mai fac abdomene, iar în rest las doar cam pentru 2 grupe de mușchi ca să fie mai eficient. Degeaba bag 4 grupe de mușchi într-un antrenament. Poți, da, pe urmă trebuie să ai și recuperare. Somnul e și el important. Dacă nu dormi, da, uite, dacă nu dormi suficient corpul, da. Ai foarte mare dreptate. Somnul e foarte bun. E foarte bun. Încearcă să te forțezi să mănânci 4 mese pe zi. Nu neapărat. Depinde de persoană. Depinde de persoană. La mine nu merg 4 mese pe zi. La mine merg mai bine 2. Am încercat și 4. Depinde de persoană. Ce merge la cineva, asta zic. Ce merge la cineva e ca în trading. Ce merge la tine nu înseamnă că poate să meargă și la mine și invers. Depinde de corp. La mine merg 2 și au rezultate bune. La alții merg 4 cu rezultate bune. Depinde. Nu o lua așa. Bun, hai să schimbăm subiectul, chiar dacă văd că vă place în mare parte, schimbăm subiectul. Momentan nu vorbește Trump, dar dacă vorbește o să auzim aici pentru că am dat eu aici. Mai stăm oricum o oră minim aici pe acest live. Hai să vedem ce se întâmplă pe zona de financiară aici, pe acest dashboard, danielniță.ro. Vi l-a pus și robotul, Nightbot-ul, vi l-am pus și eu mai devreme. Dar hai să vedem. Deci, dacă ne uităm la dashboard, cripto, total market cap 2,31 de trilioane, volumele pe 24 de ore, în creștere 73%, fix asta vrei să vezi pe un breakout. Breakout-ul gen la ETH peste 2000. Un breakout real, dacă mă întreb pe mine momentan. Acum market cap-ul plus 2,49, dominanța BTC-ului în urcare, cum te-ai aștepta în momentul când Bitcoin urcă, și am și o analiză pe dominanță dacă mai rezistați un pic. Dominanța ETH și 11% aproape și paritatea ETH-BTC astăzi 3,32 cu o dominanță în urcare. Înseamnă că celelalte criptomonede alternative nu țin pasul astăzi cu Ethereum. 50 de luni. Mircea, much love, Mircea, membru de 50 de luni. Bun. Deci dacă ne uităm aici, Bitcoin 68.3 stă bine, ETH stă și mai bine, aproape peste 2900, BNB-ul mai slab, XRP-ul mai bine, 6% decât BNB, Solana și a 6, dar mai slab decât ETH, Hyperliquid 6, peste $62, Zcash și tot așa.
Acum mai suntem în zona neutră în momentul de față cu un altcoin season la 41 departe de o zonă de altcoin season. Neutră dacă o ținem așa câteva zile și asta vrem. Vrem ETH încă o candelă și încă o candelă. Asta vrem în următoarea perioadă. Da? Ia uzi că a început Trump. Cred că se aude ceva. Ia uzi, ne uităm la Trump, revenim imediat după. Ia. Se aude în chat, nu știu de ce. Păi se aude în chat. Some of these people, but anybody in finance knows every one of them, and I want to thank them for. Sau de ce stai așa că poate găsim ceva? Poate găsim în altă parte unde se aude mai. Așa se aude de la Casa Albă, din păcate. Aici am început. Everything else created, we're doing well. We're leading in every aspect, including AI, and we're leading by a lot. And we want to keep it that way. I want to thank the chairman of the Commodity Futures Trading Commission, Mike Selick, for his tremendous leadership. Ne-a spart timpanul. Come here. Thank you, Mike. I didn't recognize you from so close. And thanks as well to a very special man, a man that everybody respected for a long time. Yeah, he's a man I wanted to do this job, head of the SEC. Chairman Paul Atkins, who's also doing an outstanding job in everything else he touches. He's doing a lot of things for the country, so I want to thank you very much. Great job. Thank you. Thank you. Thank you very much, Paul. We're also pleased to be joined by Executive Director of the President's Council with advisors with the digital asset. All of the digital assets are all put into one. Patrick Witt and many other top industry leaders, including Coinbase. Where's Brian? Brian Armstrong, CEO. He's one of the greats. Where is he? Where are you? Oh, you look well. You get much younger. You look good. CEO of International and Intercontinental Exchange, Jeff Sprecher. One of the things, a little thing called the New York Stock Exchange. He owns a thing called the New York Stock Exchange. Quite a nice asset, right? Yes, it is. CEO of NASDAQ, Adina Friedman. Thank you very much, Adina. Great job you're doing. CEO of Robinhood, Vlad Tenev. Thank you, Vlad. Nice to see you. And CEO of Kraken, Arjun Sethi. And thank you very much, wherever you are. Thank you very much. Great group of people. We also have some others here that we wanted them. It's where's Mike, co-founder of CEO of CTO and president of BitGo, which is a big deal in the world of that thing, that little thing that's happening out there. And Brad Garlinghouse, CEO of Ripple. Brad, thank you very much, Brad. Sergey Nazarov, co-founder of Chainlink Labs. Thank you very much. Good, Sergey. Good job. Arjan, you're here. Arjan? I'm still here. You're here. You haven't left. Peter Smith is here, and Tyler and Cameron Winklevoss have tremendous people, tremendous investors, brilliant people. Chris Dixon is here, and I think I've sort of got anybody I didn't mention, by the way. Pretty much got the whole group. Good. They gave me 4 sets of lists, and that's always a little complex. You never want to say one more than 3 times. Under the crooked Joe Biden administration, the spirit of innovation that built America was under serious attack like never before. And nowhere was that more true than crypto and other new financial technologies, where we were going to be taken to the cleaners by China and other countries. The radical left tried to crush these developments with crippling regulations, brutal restrictions, weaponization. They used weaponization, political weaponization, and constant targeting that drove innovation overseas, and they wanted to drive it out. And at the end of toward the end of the campaign, if you remember, they decided they liked it very much because there were over 100 million people that were liking Trump a lot more because I was in favor of it. They were against it, and they became very much in favor of it. But by that time, it was too late. And besides, those days are all over. That was a terrible period of time for a lot of very good, very honorable financial people.
On day one, we fired Joe Biden's rogue SEC chair, Gary Gensler. I think we like Paul better. Do we agree? We like Paul better? Number one, he's smarter. He's also smarter, by the way. But we fired him. We got him the hell out of here. We terminated the so-called Operation Choke Point 2.0, which is what the name of their operation was, weaponization. And we ended the war on crypto once and for all. And it's been booming. It's been doing big. And nobody's been able to break in. China would like to break in. They're still trying, but they have been able to. I signed a historic executive order banning any attempt to create a central bank digital currency. We launched Project Crypto to modernize rules so that our financial markets can move into blockchain technology. I established the United States Strategic Bitcoin Reserve, making Bitcoin a permanent asset of the United States Treasury, which has turned out incredibly well. I also created the United States Digital Asset Stockpile to hold custody of all other digital assets, and that's exactly what it's done. It's been amazing. 1 year ago this summer, I signed landmark legislation known as the Genius Act. I named it after myself. I didn't want to use my name, so I just called it the Genius Act, paving the way for widespread adoption of dollar-backed stablecoins, and that's worked out very well. Every single American benefits enormously from our country's status as the financial center of the world, and we want to keep it that way. We're leading by leaps and bounds. We've gained so much in the last 16 months like nobody can believe, actually. Not only that, but we have more money being invested in the United States than any country at any time in history. Money's coming in by the trillions. Our nation's economic dominance drives trillions of dollars in investments, creates millions of jobs, and expands access, credit, and capital so that every citizen has a chance to achieve what we now hear a lot about, the American dream. Young people are looking for the American dream. They weren't thinking about that 2 years ago. New financial technologies are extending this American dominance into the 21st century, and that's why we're focused on creating a clear regulatory framework for pioneers and builders like the people that are with me here, so that they can do business with confidence on American soil. They don't have to go to other countries to do their business. We're ensuring that America remains the undisputed leader, not only in Bitcoin and crypto, but also technologies like prediction markets, artificial intelligence, and much more. And we're leading in every single one. And I will tell you, the AI, the artificial intelligence, we're way ahead of number two. Number two is China. And I never want to underestimate China, but right now we're way ahead. President Xi's coming on September 24th. We look forward to it. We'll probably be talking about AI and a lot of other things, but we're doing tremendously well, largely because of people and some other friends of ours that are on the board, and they'll be here in 2 weeks, I understand. In May, Chairman Selig authorized the first ever true Bitcoin perpetual futures contract on a CFTC registered exchange, first time. I understand that Mike is also working to bring Hyperliquid into the United States in a fully live. compliant. E live, ok? E acum live, au dat și pe Twitter. We would really like to see interest rates come down. You know, in the old days with interest rates, many of you are too young to know this, but when we announced good numbers, interest rates would go down. And the theory was because the asset value became so good, it became so prime. But now when we announce good numbers, which we're doing all the time, they keep driving the interest rates up because they're so afraid of inflation. And they shouldn't be. They should allow interest rates to go down. When you announce good numbers, you shouldn't drive them up. They keep thinking that we'll drive them up to stop inflation, because success and growth does not cause inflation. Other things cause inflation. We inherited the #1 inflation ever in the history of our country from Biden. And it lifted prices and everything else, and we're getting them all down. But interest rates should be allowed to fall with the success of our country, not rise because of the success. But we're also on the very beginning of a revolution in fictional and financial. You take a look at some of the things that are being done on a financial basis and the financial technology that's the potential to create more jobs, opportunity, and wealth for all Americans. And that's what it's doing. It's creating jobs and great wealth. And I think that can't be better seen by the stock market. So we've had 80 in a short period of time, a year and a half.
we've had 80 days where the stock market hit all-time highs. I haven't looked today. I don't know. Maybe I shouldn't look. I don't want to look. But I hear it's good. But we've had 80 days, Jeff, where the stock market has hit an all-time high. And nobody's ever seen anything like that. And I think bringing it down to another level, and maybe a higher level from the standpoint of importance, 401ks have hit record highs on almost 40% of the time that I've been president of the United States. And that affects tens of millions of people. The 401ks are at record numbers. So 2 years ago, our country was dead, and now our country is the hottest country anywhere in the world. There's nobody close. No other country is close, and every country will admit it. So now we need Congress to take the next step by passing the Clarity Act, a fair version of the Clarity Act, and this landmark structure legislation. It's a very, very powerful structured legislation which will keep us ahead of China, keep us ahead of everyone else. Will open the door to the next wave of innovations and innovators. So I'd like to ask Chairman Selig to say a few words and a little bit of the details about what we're doing, and then we'll follow it up with Chairman Atkins and Coinbase CEO Brian Armstrong, Intercontinental Exchange CEO Jeff Sprecher, Robinhood CEO Vlad Tenev, and Kraken CEO Arjan. So we have that all set, and let's get going. And you know what? If you want to speak for a very short period of time, that's okay too. Thank you, Mr. President. It's an honor to be here with you in this exceptional group of business leaders. Thanks to your leadership, the era of political lawfare, debanking, and regulation by enforcement is over. Innovators like the people in this room are welcome to the White House, not railroaded to the big house. And the new frontier of finance is being built right here in the United States of America. From day one, this president has been clear. America will not fall behind and allow other countries to take its place as the greatest country on earth to build a new technology, operate a business, and invest for the future. The world will run on the backbone of American technology. Under President Trump's leadership, we've codified the Genius Act, established a strategic Bitcoin reserve, drawn a clear line in the sand between crypto securities and commodities, launched the first U.S. crypto perpetual, and protected the rights of software developers. We've exiled Gary Gensler, defeated the anti-crypto army, and made the United States the crypto capital of the world. I'm proud to be working with Secretary Lutnick in the Department of Commerce as well to make America the compute capital of the world. This may be the most important commodity of our day. Some call it digital oil, and America needs to dominate these markets to win the AI race. We've also protected federally regulated prediction markets from rogue state attorneys generals like Letitia James, who seek to nullify federal law and drive these markets offshore to unregulated and foreign venues. American dominance in the technologies that will define the future remains unmatched. We are truly in a golden age of American innovation. Now, the United States has a choice. We can either write the rules that define the next generation of financial markets, or we can let other countries write them for us. With Congress advancing the Clarity Act towards the finish line, we stand ready to implement the bill once the president signs it. But we'll use every tool available to move the president's pro-innovation agenda forward in the meantime. Tomorrow at the inaugural meeting of the CFTC's Innovation Advisory Committee, I look forward to sharing more details on our regulatory path forward. A path forward that provides greater certainty for innovators while reinforcing confidence in our markets for decades to come. This president has assembled an extraordinary team of entrepreneurs, builders, investors, and business leaders advising in government, like David Sachs, of course, and Patrick Witt. This real-world experience has already brought valuable perspectives into policymaking, and it will continue to pay dividends for the American people. Vlad, mersi de upgrade. Innovation depends on regulatory clarity. Clear rules create confidence. Confidence attracts investment, and investment creates jobs, strengthens our markets, and keeps the world's best talent building here in America. Mr. President, thank you again for your leadership and for making American innovation great again. The work we're doing now to shape the future of our great nation will do measures for decades to come. Now, I'm honored to introduce the most pro-innovation, pro-free market SEC chairman in America's history, and it's not Gary Gensler, of course. It's Paul Atkins. So, Mr. Chairman, please.
Well, thank you, Mike, and thank you, Mr. President, for having us here today. From day one, you've made our nation's financial dominance and innovation job one. We at the SEC are delivering on your agenda. We're making IPOs great again, to continue on your theme, by cutting red tape that discourages companies from going public. Under your leadership, Mr. President, the IPO market is booming. Since Inauguration Day, 583 companies have gone public, and that's up 75% compared to the final year and a half of the Biden administration. And those companies have raised an impressive $208 billion, and that's nearly 4 times the amount raised during the final year and a half of the previous administration. So that's just not incremental progress, that is a turnaround. You've committed to making the United States the crypto capital of the world. And yesterday, the SEC, I'm proud to say, took another significant step to deliver on that. Our proposal, the Crypto Assets Rule, would provide crypto entrepreneurs like those here in this room and job creators the certainty to raise capital in the United States using digital assets. This action is consonant with our belief that the most important priority is for Congress to send the Clarity Act to your desk for your signature. And the SEC is doing everything we can to support that work. So thank you again, Mr. President, for leading this nation to ensure that we continue to have the strongest markets in the world, to reshore innovation, and to welcome, yes, a whole new generation of investors through the Trump accounts. So under your leadership, we will make sure that the greatest advances of the technological frontier are right here in America. So thank you very much. Well, this morning I was thinking back to the 2024 campaign where the president, I think, very astutely recognized there was millions of voters in the United States who felt disenfranchised by the prior administration. And he made a commitment at that time to make America the crypto capital of the world. And within weeks of taking office, delivered on that promise. And it started first with this executive order, which came out ordering the agencies in his administration to take steps in this direction. He shortly thereafter appointed 2 of the most competent and pro-innovation regulators anywhere in the world, Chair Selig and Chair Atkins, and of course fired Gary Gensler. There was that big applause line at the Bitcoin conference, which was powerful. And of course, the Genius Act was another milestone just in the past year, along with the Strategic Bitcoin Reserve, et cetera. And just this week, I have to commend Chair Atkins for publishing this new rule that allows crypto projects to raise capital in the US for the first time. There's clarity on that. And Chair Selig, we're excited to attend the advisory committee meeting tomorrow to make progress there. So an incredible amount of progress has been made, and I think what's most important next, of course, is this September 15th vote that we have with the Clarity Act. This would make all of the progress that this administration has made durable into the future, so it could survive for decades and decades to come. And make no mistake, there are folks out there who they want to see this legislation not happen, right? Maybe some of the big banks don't want the competition from crypto companies. Other banks are leaning in and have endorsed it, which I think is really powerful. And so if we all come together, I think we can get this bill over the finish line and hopefully get more than 60 votes come September 15th. Thank you. And it's very bipartisan, I would say. So very, say that very much. That is true. A lot of Democrat support. There's hundreds of pages of changes that have come in from the Democrat side as well. It's a true bipartisan compromise, and yeah, it's a great it's a great work product. So up next, I think, is Jeff Sprecher. Sorry. Thank you. Mr. President, I just wanted to tell you that, that your trade policies of fair trade to bring back jobs and businesses from overseas, your energy dominance policies to fuel the next generation of technology in the United States, your big, beautiful bill that created incentives for investments has led to the records that you're hearing about in our stock markets, the record number of IPOs. And as you know from working with my wife who works on private businesses, there's a record number of business formations in this country right now. So we're here to talk about how to evolve regulation so that we don't impede that progress. But one of the things I can tell you about the New York Stock Exchange is that it was formed at the time of our country.
And so it, for 250 years, has been subject to every single financial services regulation that has ever passed in the United States, bar none. And so one of the things that I'm so thankful that you've done is put two really strong chairs in these seats and ask them to go through past legislation, regulation, and figure out what we can get rid of that no longer serves the interests of this country. And for that, I really appreciate that on behalf of the New York Stock Exchange. Thank you very much. Thank you, Mr. President. Mr. President, thank you for bringing us together and for your work to ensure the next generation of Americans has a stake in the country's economic success through the Trump accounts and many other things. Thank you also to Chair Selig, Chair Atkins, your administration, Te uită Trump să for the work citească și el. underway to strengthen American Trage capital cu ochiul, markets bă. and expand opportunity for all Americans. If I had to sum up Robinhood in one word, it would be ownership. Broad ownership is essential to a free, stable, and prosperous society. That belief has shaped pretty much every product we've built, from commission-free investing to 24-hour trading, and now outside the United States to tokenization, which we're using to expand ownership of American assets to people in more than 120 countries. Yet this innovation is reaching investors abroad before investors here back home. And the opportunity goes far beyond public markets. Tokenization will open up markets that have long been out of reach, including private companies. Today, too much economic value is being created before ordinary investors get a chance to participate. Expanding ownership also requires protecting investors. Innovation and investor protection aren't opposing goals. America became the world's capital markets capital by doing both, and the chairs here understand that. American companies are building this technology. American markets are powering it. American assets are also at the center of it. American investors should not be the last to benefit. We look forward to continue to work together to expand ownership, build the next generation of capital markets, and ensure America leads the way. Thank you. Great job. Arjun. Hello, everyone. I was thinking about what I was going to say today. Most of the time, I don't speak too much, but the first time I met the president, he said, "What does your company do?" And I said, we're a startup. We move at warp speed. And the first thing he said is, "Why not at Trump speed?" So we started acting that way. Look, our mission at Kraken isn't about Kraken. Brian created Coinbase. Vlad here, you have ICE, NASDAQ. They created the world markets. And all we're trying to do is make sure that everyone in America has the ability to be able to succeed in the same way that we did. And that's essentially how we think about it. So our motto at Kraken has been fix money, we fix the world. Thank you, Mr. President. Thank you very much, Ray. And if you have any questions, or if anybody else of this very distinguished would somebody Ia like să to say vedem. something? Ia. My male models who happen to be genius. They're brilliant and they look good, right? But anybody, would you like to say something? Go ahead, please. Just want to thank you, Mr. President, for all of your leadership. America should lead in crypto and win in markets like prediction markets. And with your leadership and your administration, you're helping America lead here and become the crypto capital of the world. So thank you very much. I just want to thank you, Mr. President, as well as Chairman Atkins and Chairman Selig for the great work that they're doing. Thank you. Yeah, I just want to say that what Chairman Selig and Chairman Atkins are doing and the President has enabled with his leadership is actually working. So if you look at stablecoin usage and adoption, it's increasing the usage and distribution of the US dollar at higher and higher levels than our industry has ever seen, specifically because of the Genius Act
and the movement of more and more treasuries into stable coins and therefore into more and more hands across the world. And now the tokenization of equities, thanks to Chairman Selig's and Chairman Atkins' great work and collaboration, work together rather than working against each other as before, is going to distribute U.S. equities globally and increase the distribution of those. So, we power a lot of these applications and companies, so we know what the numbers actually are, and they're massively increasing because we have regulators and leadership that enables the success and distribution of these U.S.-based assets. So there's actually a very real and tangible outcome that's really now benefiting the U.S. and adoption of U.S.-issued assets and the U.S. dollar. So I just want to mention that it really is working and hitting all-time highs. So thank you very much. Sure. Thank you. you. So if you have any questions, we have a meeting next week with the AI people. The top people are coming in, so we can talk about that. But we're leading by a lot with AI. We want to keep it that way. We want to regulate, but we want to have it regulation where they can continue to lead, not regulation that's going to stifle a very important industry. I think maybe bigger than the internet, bigger than anything anyone's seen. And we're helping in that regard, especially with regard to allowing them to produce their own electricity, which everyone thought was crazy that it would never be approved. We're getting them fast 2- and 3-week approvals. They're building some of the greatest electric plants anywhere in the world because our grid is old and tired and weak, and they're actually giving the excess electricity into the grid, but they're building power plants that nobody's ever seen anything like it. We're not using the power from the grid. We're using brand new power, so it's a great thing because that misconception has been out there that we're taking electricity. We're actually creating electricity, and that's something I was proud of because that was my idea. Nobody believed it. Actually, it went along for 2-3 weeks. I said, how come these guys aren't submitting? Well, they thought that you were just kidding because that's the way it's been in this country. Nobody would ever say a thing like that. But no, they're building power plants, the likes of which, all different, fueled all different ways, but the likes of which we've never seen. The people that are in the power business said we're seeing things that we've never seen before because a very high level of intelligence is doing it. So it's been great. Okay, any questions? Mr. President. Yeah, please. Mr. President, does the administration have any plans to accumulate sizable amounts of Bitcoin or other cryptocurrencies? Well, it's been talked about. I think I'd probably rely on Paul and the whole group for that. He'll make a decision. You guys will make a decision, and you'll let me know. But certainly it's been talked about. It's taken a lot of pressure off the dollar. It's been very, very good for the dollar. And I think if you came in with recommendations, two of you, if you came in with some recommendations, I would certainly listen. It seems to be a pretty big subject. Yes, please. Hi, President Trump. I have 2 quick questions. Go ahead. Don't get around here much. So my first question is, we're talking about AI and crypto a lot, and you won overwhelmingly with working class Americans in 2024, tens of millions of working class Americans. Many of them, they say, we love President Trump, but we're still cautious about AI and crypto. What do you say to those who are still reticent to embrace this evolution? So I think it's a great question, and I think it's going to create a lot of jobs. It's going to create success. It's going to create tremendous innovation medically. I mean, they're coming up with already, amazingly, they came out with something today that I looked at it having to do, I won't go into the details, but having to do with a pretty unstoppable disease, and all of a sudden they're coming up with answers that they never thought were possible and things that they never even would have thought about. So I think it's really creating jobs. And I can tell you one thing, if you look at our construction jobs right now, because we're building more plants, factories, things that really have something to do with the AI, but also car factories, car plants, they're moving into our country. Honda just announced, Toyota just announced they're moving their operations from Mexico, from Canada, from other places. We, by the way, probably have a deal with Canada. You probably saw that. Very major tariffs were going on to Canada today. We delayed it for 3 days because I think we have a deal with the Prime Minister, and good deal for everybody. So that's good. But the construction jobs are enormous. We're building the biggest plants anywhere in the world. And I can say if I were the mayor of a town or the governor of a state and I had a chance to get a big plant in, an AI plant or a data center, I would absolutely want it because the jobs are enormous and the money paid, the taxes paid are just enormous. And if you don't take it, you're going to be left behind because there are plenty of places that want it. So I would say that maybe it can use a little public relations help. But if I were a governor or mayor, I would want that plant in my community. And many of them are designed in a very beautiful way. It's really very positive. Okay, thank you. A little off topic. So you mentioned Joe Biden and some of the past
leadership, and it's been about 69 days since we've seen Mitch McConnell. Sometimes when you look at Congress, it looks like the cast of Cocoon. But I read a Cindy Adams column in the New York Post recently, and she talked about how we need term limits and someone needs to hold Congress accountable. Maybe you should be the person to do it. Would you support term limits for Congress or some type of cognitive testing? Because maybe if we had that the last 4 years, we wouldn't have ended up in some of these messes. So term limits are very popular with the public. I've seen it both ways. I've seen where people go in and they get termed out and they're very talented and they're at the height of their career, you know, politicians, and you end up with total rookies in there, nothing gets done. And I've seen it the other way where people are there too long. We see that all the time. I see both. I always like to say that a term limit is an election. You know, the public's pretty smart. You see that last night. We had some great success last night. The Republican Party had tremendous success last night. But I like to say that term limits should be elections, but I'm okay with term limits. Remember, the people that have to pass term limits are the people that are going to be voting on them to get out of office. So it's a little bit tough. That's not the easiest vote to get, is it, huh? But I'm okay with it one way or the other. I do think elections really term people out. I want to ask you about Canada, but first, the Treasury Secretary says that we could see the most impactful sanctions on Iran this week. When will they come, and what else could be sanctioned on Iran? Well, we have things that we could sanction. We have very draconian sanctions, and we'll see what happens. Right now, the strait is open. A lot of boats are coming through. People aren't reporting that, and that may slow down a little bit at some point. But right now, a lot of boats are coming through. The naval blockade has been extremely effective. Zero. I mean, literally, while it's up, and that's been for quite a while, you know, except for a couple of little pauses where we opened it purposely with a deal, but the deal didn't terminate. You know, the deal didn't turn out to be what they said. You know, when they tell us one thing and they do another. But the blockade has been 100% successful. No boats have gotten into Iran, but they are getting in for other places. But we'll see. We're going to see what happens. It'll either be extremely good and oil prices are going to drop like a rock, or we'll continue to do exactly what we're doing. You know, they were talking about $350 a barrel, and it's today 84, 85. And we are getting a lot of oil out. But the other thing that's happened is people have found other alternatives, which they never thought about. Texas, Alaska, Louisiana, and other places. In addition, a lot of pipelines, record numbers of pipelines are being built. So I think the Hormuz Strait's not going to be quite as important as it was in the past. Now, on Canada, if I could ask you, you said that there's a deal, an agreement in place. Are you willing to lower tariffs on steel and aluminum? Well, we're looking at that. In order to get farmers... Yeah. Well, we're getting zero for our farmers. You know, farmers have been hurt very badly by Canada, and they won't be paying any tariffs anymore. And we may bring some of the tariffs down to a level where other countries are, because Canada was paying a higher tariff. Canada was paying us a higher tariff. So we are, look, we have a very nice relationship with leadership right now, and we'll see. But we did a 3-day pause. It was supposed to be a 50% straight across the board tariff. That was going into effect at 7 o'clock this morning, and I delayed it at the request of Canada for 3 days so we can iron out the details. But it's going to be a wonderful deal, hopefully a wonderful deal for everybody. Yeah. Mr. President, earlier today you said North Korea has something like 57 nuclear weapons. They've been expanding their nuclear program. Is your goal in trying to re-engage with Chairman Kim still denuclearization? And what makes you think you could be successful now when you weren't? Well, I don't want to talk about that, but I do have a good relationship with Kim Jong-un. As you know, you've seen. He didn't like Biden. He didn't like Obama. He didn't like anybody, but he likes me, and I just got along with him very good. We had great meetings. We speak. And I think our nation, and I think other nations, frankly, whether it's Japan or South Korea, they're a lot safer if I'm president than if somebody else is president. Now, I didn't like the fact that we're doing these massive military exercises really against North Korea. It was an exercise against North Korea. When I'm friendly with him, when we have, I don't see anything happening for certainly 2.5 years. It's not going to happen with me, but I don't see anything happening. And I was not happy when South Korea said, no, they're not interested in helping us with the Hormuz Strait, and yet they get 60% of their oil from the Hormuz Strait. I said, would you like to help us? He said, no, thank you. I said, that's nice, please, thank you. He made us a lot of money. I didn't like that. So I felt that to do we were doing a massive war exercise.
I thought that was very insulting to somebody that, frankly, has been, during my term at least, very well behaved. Yeah. On the bond market, is the administration done enough to stabilize the bond market after yesterday? Well, I think it is, but I mean, it's very sad. Every time we do great, we announce great numbers, the interest rates go up. And they go up because they want to stop inflation. They should go down because the country's strong. You know, I see countries like Switzerland where they're the #1 lowest interest rates, 0.5%, and we pay 3.5%. And yet, if we stop doing business, for instance, I have the absolute right to cut off all business with a country like Switzerland, like anything. So why are they prime if I can cut off the business and they are no longer functional? And yet they're considered to be like an elite country. And I don't want to single them out because there's 60 countries like that. They live off the United States. So why are we paying higher interest rates than them? You know, in the old days, we used to pay the lowest interest rate, no matter how we were doing, because we sort of generate for the whole world. And I want to see it where interest rate, and I have to tell you, we have a wonderful chairman. I think he's doing a great job. The problem is he has a board, and it's a political board. It's people put in by Obama, Biden, and me. And there are quite a few members still left, as you understand. And so they vote to raise interest rates. I don't know if they're doing it because they think they're doing a good thing or because they like the politics of it. But my point is, years ago, 25 years ago, when the country announced good numbers, interest rates went down because we had a stronger country. Now when we announce good numbers, the better they are, the worse it is for interest rates. So we could have a GDP of 10 times. You know, they say, oh, it's going to be 3 times or 4.1. We could have a GDP of 10, 12, 15 times if they just leave us alone. Let the rates go down. We should pay the lowest interest rates. You know, every point of interest is $600 billion. Think of that. Every point of interest is $600 billion. 2 points means we make a fortune, but we keep driving it up. It's a very unfair system, and I've said it now for a long time. When our country does well, interest rates should go down. I mean, every time I hear our country's doing well, I say, oh, it's too bad, because they lift up interest rates. They should drop interest rates because it means we have a strong country, and it's all based on credit, meaning good credit, and we have the best credit, and we'd pay off the debt very easily, very quickly. But if somebody's paying 0.5 point, we should be paying 0.5 point, not somebody else. Right now, I think it's Switzerland has the lowest. Again, and I don't want to single them out, but if you take our business away from Switzerland, they have problems. So why are they paying 0.5 point and we're paying much more than that? Does that make sense to anybody? I mean, it seems pretty simple to me, but it's a killer. Pump it, Mr. President. You know, I almost like to hear bad numbers. I'm saying, I hope we have bad numbers today. Interest rates, we're going to. It doesn't make sense. When our business is good, we should lower interest rates. And then you want to build America, you're going to see a building like you've never seen. We're doing great, even despite the fact of what's happening with interest rates. Should Americans be concerned about this volatility in the bond market? No, I don't think so, because like I said, our country is doing so well despite interest rates. We have interest rates that are they're actually artificially high. They raise them for no reason. And you can't go out to the market when you have a Fed that's raising interest. You can't say, oh, I want to pay 3 points less than what the Fed says you're supposed to be paying. So, no, I don't think so at all. I think we have a very powerful country, and we're powering through these ridiculous interest rates. They're ridiculous. Look, when our country is strong, interest rates should go down. When our country is weak, frankly, they should go up. But this country is strong. There's never been in history the kind of money coming into a country as we have right now. Trillions and trillions of dollars are being invested in plants, factories, everything. Everything you can think of. We're the hottest country in the world. We are by far, and I said it 100 times, the king of Saudi Arabia, but many, many people, they said 2 years ago, 3 years ago, your country was dead. Now you have the hottest country in the world. That's what we have. We have the hottest country in the world, and these people are helping us a lot. Thank you very much, everybody. Come on to the Oval Office. We're going to take them into the Oval Office. We're going to show them a real office, okay? Their offices are nice, but this is nice. Did you watch Donald Graham's debate, President? Thank you, Chris.
Ok, s-a terminat această conferință de presă. Din câte înțelesem eu, trebuia să fie mâine, dar pare că a fost astăzi. Nu cred că va mai fi niciun eveniment mâine în ceea ce înseamnă această conferință. Ce s-a întâmplat și lucrurile pozitive? Lucru pozitiv, faptul că în sfârșit pare, din ce văd la nivel de direcție din punctul de vedere al lui Trump, dă drumul la lichiditate pentru zona de criptomonede, fix înainte de midterms, adică fix înainte de alegerile midterms. Ce înseamnă asta? Înseamnă că încearcă să facă o reglementare pozitivă pentru cripto și cred că cea mai bună știre a fost că vrea să aducă Hyperliquid în Statele Unite, adică să o reglementeze și acest DEX Hyperliquid să fie real și legal în Statele Unite, deoarece momentan Hyperliquid nu dă voie cetățenilor americani să se înscrie pe platformă, din câte am înțeles. Deci asta mi s-a părut, cred că cel mai bun lucru pe care l-a zis. Au vorbit toți pe rând, de la CEO, ați văzut, au fost mai mulți, au fost Winklevoss Twins, a fost cel de la Robinhood, Vlad, care a vorbit un pic despre ce se întâmplă în zona de cripto, a avut și niște notițe, a spus că Trump trăgea cu ochiul, la mare parte destul de bine, dar direcția pare că ar fi în sfârșit mai multă lichiditate pentru zona de cripto și asta vine cu reglementări. Și asta ziceau și de CFTC și asta ziceau și de SEC, că într-un final vor face o reglementare și că pe undeva în septembrie, nu știm când, se va vota și Clarity Act-ul. Vom vedea dacă va trece, dar pare că e ceva susținere din ce zicea Trump și din ce ziceau cei de acolo, că au mai schimbat un pic anumite legi din Clarity Act. Deci, cumva, concluzia, mai multă claritate pentru cripto și mai multă lichiditate. Cumva asta a fost sentimentul pe care mi l-a dat Trump. Ce înseamnă asta pentru zona de cripto și pentru prețuri pentru perioada viitoare? Ar trebui să arate destul de bine, iar mutarea asta pe care am văzut-o astăzi, de exemplu pe ETH, ar trebui să continue în acest range, în zonele superioare. Pentru Bitcoin rămâne de văzut. Văzusem o știre că Trump zice că o să cumpere mult Bitcoin și multe criptomonede, nu l-am auzit, am văzut-o doar că dăduseră, nu știu, cred că cineva aici pe Twitter văzusem o știre, dar nu cred că este reală. Eu n-am auzit să zică. Adică n-am auzit să zică că vrea să cumpere mai multe criptomonede și Bitcoin Guvernul Statelor Unite în viitor. Poate da, poate nu, dar ideea rămâne. Breakout-ul mi se pare real, e cu volum și pe spot, adică dacă te uiți pe Coinbase aici, adică volumul mi se pare unul cât de cât real, dar avem nevoie de o continuare rapidă în următoarele zile, de exemplu la ETH la $2400-2500 de dolari. Dar același lucru rămâne valabil acum la ETH, deținut pe radar 1947-1950 la nivel de suport, deoarece asta a fost rezistența în care am stat o perioadă de timp, o lună și ceva, o lună jumate de zile. În sfârșit am văzut breakout-ul pe care îl așteptam aici noi de ceva timp în ceea ce privește analiza tehnică. Acum vom vedea cât de sus poate să meargă. Un prim target, vă ziceam, 2200, dar ETH țineți cont că are tendințe de a sparge zonele astea de rezistență, să se ducă direct în rezistența mai mare, care vine spre 2400-2500. Destul de pozitiv, dar momentan nimic clar dacă e să o iei, doar vorbe în continuare, dar din ce mi-a dat mie impresia, în sfârșit vrea să facă pași mai mari, măcar pentru lichiditate, ceea ce cripto n-a avut pe acest raliu bursier, adică pe raliu bursier aia a avut lichiditate foarte mare, cripto n-a avut, venită din incertitudinea creată anul trecut, după cum știm, da? Hyperliquid clar câștigătorul de aici și se poate vedea pe grafic, imediat vă arăt Hyperliquid. Hyperliquid, știți că am luat o poziție și dețin, n-am niciun gând să vând momentan Hyperliquid, cred că va merge mai sus, 70 doar pentru Hyperliquid. Ideea pe Hyperliquid rămâne, adică atâta timp cât ține nivelul ăsta de 51 arată bine, dar avem un grafic aici mai bun pe Hyperliquid și LIT urcă puternic. LIT desigur că are același lucru, e un DEX pe ETH, ar trebui să vedem poate din nou regiunile astea de aici, dar Hyperliquid plus 20%, ceea ce poate am fi vrut să vedem pe ETH astăzi, dar nu e timpul pierdut, clar capitalizare mai mică, reacție mai mare aici.
Da, ideea era atâta timp cât 50-52 rămâne valabil ca suport, ăsta atâta timp cât reacumulează peste nivelul ăsta, putem vedea all-time high. Acum, la nivel de target pentru Hyperliquid, și nu fac FOMO pentru că am, ar trebui să fie undeva 82 până 91 la nivel de target și ulterior, desigur, dacă bull marketul revine pe zona de criptomonede, ai putea să targetezi până în 150 la nivel de Hyperliquid, ceea ce n-ar fi șocant deloc, având în vedere că repetă cumva o istorie pe care a făcut-o Solana în trecut la nivel de urcare și la nivel de a avea și de ce să urce, pentru că Hyperliquid, ca să fim serioși, e printre puținele business-uri din cripto care au și profitabilitate, ok? Deci au câteva miliarde bune în venit, cred că lunar sau trimestrial, nu mai țin minte, dar din nou destul de bine. Acum, bine, momentan, vrem să vedem continuare aici, desigur vă țin la curent, urcă un pic și Asterul, dar destul de slab, dacă poate să urce măcar peste nivelul ăsta de 80 de cenți. Atunci, da, are cale liber înapoi spre $2, destul de rapid. Bun, Moderna, noi am mai analizat-o aici, țineți minte că arăta excelent Moderna. Și aveam câteva targeturi la Moderna pe care, după cum vedeți, acum le-a spulberat. Ziceam, dacă țineți minte, că ar putea testa chiar mai sus. Aici Moderna. Prima dată când am analizat Moderna era aici, ok? Era în range-ul ăsta la 44. A atins targetul 1, a atins targetul 2 și mai aveam targetul 3 la 93 pe care nu l-a atinsese. Un pullback un pic mai deep aici, desigur, astăzi, având în vedere faptul că au trecut testul prin testarea a treia pe vaccinul anti-cancer, am văzut această mutare excelentă în 170, adică o mutare destul de bună. Rezistența clar că vine până în 210, cred că aici ne vom lovi de ceva rezistență la Moderna, nu m-aș apuca acum să cumpăr de nebun, având în vedere că am avut un setup aici pe care l-am explicat de atâta timp. Dacă vrei să fii interesat de Moderna, aici când discutam în zonele astea, martie, aprilie, mai, țineți minte, iunie, discutam de Moderna în regiunea asta de aici, a și venit mutarea pentru Moderna, a fost și în pulsul pieței, cel gratis, dar explicat și în cel pro de pe Patreon, faptul că Moderna arată destul de bine și trebuie să fim atenți la ea. Acum ești într-un nivel de rezistență venit încă din 2022 bear market. Okay. Măcar un pullback aici ai vrea la Moderna, adică Moderna fair value ar fi undeva sub 66 până în 50 nivelurile astea. Aici pare puțin extins, cel puțin în primă fază, la nivel de preț. Dar ceva ca Moderna va face bine oricum pe termen lung, am mai făcut all-time high din 2021. Da, ne-am uitat la ce a zis Trump, concluzia e că pare că Trump în sfârșit vrea să aducă lichiditate în zona de criptomonede și discursul a fost unul bun. Acum mă dai și mai departe, Hyperliquid am văzut că a reacționat foarte bine, dar din senzația pe care mi-a dat-o vrea să se pune bine cu zona de cripto înainte de mid-terms și asta ar însemna o idee bună de creștere în continuare pentru cripto. Ar avea o direcție bună, plus că lichidările în continuare sunt în zonele astea de aici. Dacă punem un VPVR, de exemplu, pe ETH, putem să observăm, aici era o zonă de rezistență la 2050, acum, dacă ne uităm un pic, următorul nivel mai relevant ar fi undeva la 2362 până în 2400. Dacă urci peste 2100 nu prea mai ai nimic până în range-ul ăsta superior de aici. Acum, dacă ne uităm pe weekly la niște volume interesante, putem să vedem tot zona asta 2100, apoi o rezistență mai mare până în 2600. Adică ai putea să vezi ceva reacție aici. Aici e rezistența un pic mai mare, la 2100-2200, după cum se poate vedea în VPVR. Important pentru ETH în această săptămână, dacă închidem peste 2000, o reacție bună, chiar peste 1950, zic că e reușită, dar 2000 ar putea să fie important. O închidere peste 2100 excelent, o închidere peste 2156 sau 2180 n-ai mai făcut din martie, deci ar fi o închidere excelentă acolo. Monthly-ul și el poziționat bine, un grafic bun macro, numai că se reacumulează de o lungă perioadă, aici nu înseamnă că este rău, ok, atât timp cât stă în regiunea asta de aici, eu zic că va face surprize plăcute în viitor, dar să nu faci FOMO prea tare, adică să te entuziasmezi prea tare momentan, deoarece are de muncă spre regiunile superioare.
Dominanța în continuare stă destul de sus, undeva la 59, dacă ne uităm pe daily. Ziceam că vă arăt ceva interesant la dominanță, am arătat deja pe Patreon și am făcut și update ieri și vă ziceam în secțiunea de Patreon un update. Rămân bullish pentru perioada viitoare pentru ETH și pentru Bitcoin, pentru zonele superioare. Dacă ne uităm aici la dominanță, cumva, nu știu dacă am desenat aici ieri în secțiunea de Patreon. Vă arăt și vouă regiunile astea. Deci, din punctul meu de vedere aici, în 2019, a avut același pullback care s-a dus într-o retestare a acestui nivel de high din 2019 în 2021 și de-abia ulterior ai avut aici un fluviu pe dominanță pe care l-am văzut în 2021 cu un altcoin season. Aici avem un top în regiunea asta de 65, aproape 66%. Vedem dacă ideea e că va retesta din nou nivelul ăsta. Ține cont că aici ai avut și un fake-out prima dată. Prima dată ai avut august 2020, un fake-out în care ziceai vine altcoin season, nu s-a întâmplat, a tras toată lichiditatea Bitcoin până în ianuarie și de-abia apoi ai văzut fluviu. Aici vom vedea, dacă vine un fake-out ar fi sub nivelul de 57 sau 55 nivelul ăsta de aici. Un fake-out și poate o retestare din nou la 66. Nu înseamnă că trebuie să întâmple neapărat la fel, dar istoria e câteodată rimează. Okay? Aici. Poate o chestie de genul ăsta, un nou retest și de-abia apoi fluviu, pe care cred că se va întâmpla din nou. Cum rămâne de văzut, am mai zis. Cred că doar câteva vor capta această dominanță Bitcoin, nu toată piața ca în cazul ăsta de aici. Cred că captarea unei dominanțe în cădere va fi făcută de vreo 10-15 monede maxim, printre care desigur Ethereum, Hyperliquid, Link și altele, Aave și încă câteva, cel mai probabil. Bun, nebunie pe Moderna, da, dar graficul oricum arăta bine, adică puteai să vezi la Moderna, că de-aia l-am și ținut pe radar, puteai să vezi aici câteva chestii interesante, că unii știau aici de ce urmează, pentru că volumele ușor începuseră din range-ul ăsta, uite, da, putem să observăm. Volume moarte aici, da, deci volum mort. Aici, volum mort. Aici ai început deja volum. Ai avut ceva volume aici. Deci cineva oricum știa ceva, plus că era la suportul din 2019 aici pentru Moderna. Bun, dacă vă place live-ul, suntem live de 2 ore și 55 de minute. Îmi face plăcere să stau cu voi aici. Arbitrum a urcat și el în sfârșit. Rămâne ideea 10% pentru Arbitrum de aici. Aceeași idee pare că se concretizează, același lucru și la Arbitrum. Îmi place, dacă îmi place ceva, sunt volumele aici în ceea ce înseamnă Arbitrum în nivelul ăsta, la fel, volume scăzute, volume în urcare și stabil aici în range-urile astea. Nu mi se pare mort, cred că direcția ulterior va fi înapoi în range-ul ăsta și poate undeva spre 50 de cenți la un moment dat în timp, dar aici pe o idee cât de cât de formațiune de bottom aici în regiunea asta. Vrei să vezi un pic mai mult volum. Și-a dat drumul piața de criptomonede cel puțin un pic, cu Injective-ul care arată și el foarte bine, Ethena care arată la fel foarte bine pentru un bottom aici, Circle din ce în ce mai bine, dar are o rezistență mică în nivelul ăsta. Ziceam că facem update, se închide și bursa. Ziceam că facem update pe danielniță.ro, uite că intrăm aici să ne uităm. Rămăsesem aici când a început să vorbească domnul Trump, da, deci la zona de criptomonede care e neutră. Eu zic că putem intra în zona asta euforică dacă o mai ținem așa câteva zile și o probabilitate bună ca piața în continuare să crească pentru că oamenii nu cred în acest raliu. Și atâta timp cât nu cred, eu din punctul meu de vedere cred că el va continua. Mai ales că pare o tendință de lichiditate în piața de cripto și asta îți arată și dashboard-ul. Poți să vezi aici, n-am mai văzut de mult, un 82% pe 24 de ore, ok? În timp ce îți urcă capitalizarea cu 5% și ai aproape 10% pe ETH și pe Bitcoin 6. Bun. Pe acțiuni un pic diferită povestea, Nasdaq-ul chiar a închis pe roșu, după cum se poate vedea, de fapt mai are 3 minute până închide.
Cripto pare un pic mai bine momentan, dar cumva dacă e o amenințare S&P-ul care stă aici în regiunile astea și pare că nu mai poate să împingă atât de mult. SpaceX-ul și el o zi proastă azi minus 3%. Aurul, vă ziceam, țineți ochii pe regiunea de 4.000 pentru bottom, momentan în 4.500. Cred că și aurul va merge ușor înapoi spre 4.800. Apropo de aur, aveam o tendință de short, atâta timp cât rămâne peste 4.300 nu-l shortez. Am un declanșator sub 4.300, dar asta condiția că poziția pe PRTR să se închidă. Nu vreau încă una momentan, mai ales că aia merge în defavoarea mea, vorbim și despre ea imediat. Inflația și asta ne interesează, vedem Jackson Hole săptămâna viitoare, dacă piața continuă așa, probabil vom vedea corecție în Jackson Hole săptămâna viitoare și în Nvidia, care Nvidia vom avea separat niște slide-uri săptămâna viitoare și vom vedea ce se întâmplă, dar am analizat-o și impulsul pieței, intrați pe danielniță.ro, aveți reducere și în secțiunea de patron 30%, cred că până la final de lună, unde vedeți secțiunea premium, portofoliile mele, update-uri zilnice, trade-uri și tot. Bun, trade-uri apropo întotdeauna în timp real. Bun, acțiunile, mergem pe cripto să vedem măcar un overview, nu știu dacă vrem să închidem neapărat bursa, că nu e nimic wow la bursa astăzi. Mai bine ne uităm aici și închidem live-ul cu un overview pe care nu-l vedem des pe zona de criptomonede, adică asta. Acum un link peste 10, sperăm să țină regiunea la final de săptămână, cu un ETH peste 2100 excelent, un ETH peste 68.000 de rare de muncă, 72.000 rezistență. Ai fetch un pic pe urcare la 12%, poate la 12 cenți, poate mai au o poziție aici, având în vedere că vine spre o regiune critică de 10 cenți. TIA 32 ține de multe luni de zile, dacă ar fi aici un bottom ar fi excelent, Aster urcă și un pic, dar puțin față de Hyperliquid, Litu urcă mai mult aici și Arbitrum la fel pare că își dă drumul la urcare, Sui undeva la 69, încă nu-s convins că e bottom, Hyperliquid printre cele mai bune, aproape $70, a fost mai devreme la 70, Uniswap din nou și el destul de bine pe zona de utility, Pitho aici 0041 cu link acolo, trebuie link întâi să performeze și apoi avem și așteptări de la Hyperliquid. Ondo pe la 34 de cenți, 30-40 pare că găsește o bază. Pe 30 de zile tot ETH e dublu cât Bitcoin, adică performează mai bine. Pe 90 de zile din nou ETH doar minus 1,7 versus Bitcoin minus 12. Deci pe 3 luni tot ETH mai bine aici, mult mai bine. Așa arată piața de cripto astăzi, bine. Acțiunile individuale, ne uităm, intrați pe danielniță.ro, faceți cont, vă logați cu Google și aveți acces la tot acest dashboard. Bun, 24 de ore, Nvidia, ziceam, slabă mi se pare în continuare, AVGO aici 4,69, Micron, AMD-ul minus 3, Amat cel pe roșu, Microsoft-ul stă bine, Apple-ul stă bine, Google, Meta un pic pe roșu, Amazon-ul astăzi e o zi destul de bună. Pentru Amazon, zona de software slabă în afară de PLTR care închide la 2% aici și întotdeauna nu vrea să scadă, cel puțin momentan. Zona, desigur, Lilly Eli și toate cele, având în vedere că Moderna a urcat cât a urcat, arată destul de bine, industrial slab, băncile slab și consumul care am văzut că n-a venit prea bine. Ok, aici. La nivel de știri, dacă ne uităm un pic la știri, Trump spune că CFTC lucrează pentru a aduce Hyperliquid în SUA. Apropo, aveți și știrile aici toate în timp real, le găsiți și pe Twitter, la Crypto aici, Aron Crypto aici. Cea mai bună sursă de informare, dacă mă întreb pe mine, de pe Twitter în timp real. Bun, trezoria SUA mărește buyback-urile pe obligațiuni cu maturitate lungi. Desigur, asta ar însemna că ar trebui să scadă, dacă ne uităm aici la... Da, desigur, pentru că intervenția era benefică, dar asta e benefică și pentru aseturile de risc. US30 la fel urcase la all-time high de o lungă perioadă din 2007. US10 și el era agresiv, dar cu intervenția asta desigur s-a întâmplat ce s-a întâmplat, iar TLT-ul era la suport la 80, unde nu putea să ducă sub regiunea respectivă. Intervenție bună a trezoreriei, zic eu aici, nu e QE, dar e QE, vom vedea aici din punct de vedere tehnic nu e QE, din punctul alt de vedere ai putea să faci câteva cazuri că e QE, dacă citiți acest articol aici, da, a decis să dubleze frecvența operațiunilor de buyback pentru operațiuni de zona 10, 20, 30,
la 2-4 operațiuni pe trimestru, valoarea maximă pe operațiune rămâne la 2 miliarde aici. Pe scurt, guvernul american își cumpără înapoi propriile obligațiuni vechi, mai puțin lichide, pentru a îmbunătăți funcționarea pieței și a reduce diferențele de lichiditate dintre emisiunile noi și cele mai vechi. Programul de buyback este conceput oficial ca instrument de susținere a lichidității, nu ca QE al Fed, dar cumva ai putea face caz că injectează cât de cât lichiditate în sistem. Partea importantă pentru piețe este că accentul cade tocmai pe capătul lung al curbei, unde volatilitatea și presiunile pe randamente au fost ridicate. Da, absolut. Asta susține și cripto un pic, plus și susține ideea de lichiditate și în zona de criptomonede. Dar l-aveți pe aici toate, intrați pe telefon, puteți să vă adăugați la Nință și pe telefon. Aveți aici multe lucruri, plus vom face un upgrade la site în următoarele luni și o să arate mult mai bine și cu mult mai multe lucruri interesante. Și cu un tool foarte mișto. Bun, modern am vorbit de ea, Robinhood, tokenizarea la început, știm și noi asta, Casa Albă găzduiește mâine, uite, vezi aici, erau știri contradictorii, unii ziceau astăzi, unii ziceau mâine, nu se știa exact dacă se ține, până la urmă s-a ținut astăzi, ceea ce e ok, e bine, am văzut-o live. BlackRock rămâne bullish pe Bitcoin, adică asta v-am zis și eu la început, toată lumea este bearish, desigur BlackRock și cu clienților cumpără. Hai să vedem flow-urile instituționale înainte să ieșim, doar ce suntem live de ceva timp aici și cum s-a desfășurat zona ziua de ieri. Avem 2 zile la rând pe intrări pe Bitcoin, se poate vedea dacă dăm pe USD. Ai 297 de milioane și 189 de milioane. Vedem astăzi, având în vedere direcția bună, cred că și astăzi va fi pozitiv. Flow-urile revin aici, hai să vedem și pentru ETH cum stăm pe flow-urile instituționale. La fel de bine, după cum se poate vedea, 70 și 30 de milioane în ultimele zile, deci cumva susține mutarea asta flow-urile instituționale. Ceea ce înseamnă că, din punctul meu de vedere, nu este un fake-out. Okay? Nu este un fake-out, că era în titlu. E o mutare reală, din punctul meu de vedere, este o mutare reală cu volum aici. Dar vrem să vedem în zilele viitoare încă o candelă și încă o candelă. Și atunci intră FOMO un ursuleț și atunci vom vedea ce se întâmplă mai departe. Okay? Vă țin la curent aici. Dați-mi follow pe toate rețelele de socializare, Instagram, Twitter, Discord, Patreon. Puteți da follow, vă puteți abona. Dacă vreți să susțineți conținutul și să aveți conținut premium sau doar puteți da follow paginii respective, puteți da follow și paginii cripto aici, deoarece pune de fiecare dată în timp real cele mai noi și interesante lucruri de care ar trebui să aveți nevoie pentru piețele financiare instant. Ok, în timp real, faceți cont pe danielniță.ro, deoarece aveți tot într-un singur loc, puteți vedea overview-ul pieței, puteți vedea calendarul economic, puteți face portofoliu, puteți face multe, vă jucați voi cu el acolo. Bun, USDT.D l-am analizat și ieri pe Patreon, acest USDT.D și targetul pare că a fost atins. Targetul era ăsta, chiar și făceam în video de ieri, îl găsiți și în secțiunea de membri, apropo video respectiv de ieri. Ziceam de ce ori că cripto și bursa corectează și ideea era că pentru că avem un congres azi sau mâine. După cum vedem, targetul 8.6 până în 7.8, primul a fost atins, dar aici te poți aștepta la ceva bounce-uri din range-ul acesta. Arată bearish, dacă te uiți și pe weekly arată bearish, dar încă nu ești într-o structură totală bearish până când nu pui sub 7. Pui sub 7 s-a dus și atunci ne întoarcem în 2025 august, cumva dă înapoi tot până aici, atunci te poți aștepta la lucruri pozitive, adică dacă USD.D pică 7, te poți aștepta cu ETH și înapoi la 4000, dacă ăsta se întoarce nivelul ăsta de aici și Bitcoin peste 100.000. Da, e cale lungă până acolo, vrem să vedem întâi reacția dacă vine până în 7%. Poate ai mai putea vedea un poco de urcare, dar ne place cât de cât piața verde sau nu ne place, poate unii n-au acumulat suficient, dar sunt urși, de exemplu Solana în continuare e slabă spre osebire de ETH. Aici ai 100, măcar 100 și ceva nivel de preț, link-ul dacă ne uităm aici, ai 11 interesant de văzut dacă poate să meargă în direcția respectivă. ZK-ul și el ar putea încerca un bottom, având în vedere cum arată graficul ăsta, măcar un pump în zona superioară n-ar încurca pe nimeni și nu cred că ar fi așa de greu de rezolvat.
Fake, nu mi se pare fake acest rally și am discutat de ce nu mi se pare fake. Mi se pare că ar putea să mai meargă dacă mă întrebi, adică măcar în zonele astea de aici, apoi discutăm. Nu mi se pare fake după cum arată și după discursul lui Trump, ok? Da, urcă, vedem până când urcă, dar momentan pare că urcă, vedem la ce prețuri ne trezim mâine, dar nu vă entuziasmați încă, avem încă de tras aici. Cam atât zic pentru astăzi, a fost un live destul de bun, nu știu ce ar mai putea fi de analizat, 3 ore și ceva, facem săptămâna viitoare, începem și pulsul pieței de pe 30, o să fie interesant. La calendarul economic nu e nimic până în Jackson Hole și Nvidia, vom da săptămâna viitoare Nvidia și Jackson Hole Live, dați subscribe, clopoțelul și desigur intrați și în Discord. Aveți toate linkurile în secțiunea de descriere. Da? Deci tot găsiți în secțiunea de descriere. Nu mai apare live-ul pe homepage. Mulțumesc YouTube. Mulțumim lui YouTube că nu mai apare live-ul pe homepage. De ce? Habar n-am, dar nu mai apare, după cum puteți vedea. Nu mai este. Nu știu dacă voi îl găsiți sau nu, dar a dispărut. Era la un moment dat, acum nu mai este. Deci YouTube, în loc să facă lucruri bune, face lucruri proaste. Dacă ne uităm la live, apare. Dacă dau pe live, dar pe homepage nu mai apare. De ce nu mai apare pe homepage? Aia e întrebarea, că eu lăsasem pe homepage să apară. Bun, este? Nu știu dacă voi îl găsiți sau nu, dar a dispărut. Bun. Dacă ne uităm în secțiunea de descriere, găsiți aici, da? Deci aveți Bybit-ul, creați cont, aveți până la 30 de mii în cashback aici, plus dacă depui 100 primești 20, plus cred că mai era o promoție, dar intrați în Discord că vă dau mâine, în care faceți cont, tranzacționați și aveți anumite puncte pe care le puteți primi și intra în trageri la sorți. OKX la fel reglementat până la 400 euro în BTC pentru utilizatorii noi și 8% bonus dacă depui până la 3000. Dacă îți muți fondurile, vezi aici termenii și condițiile. Eu am cont pe ambele, tranzacționez și OKX pare ok pentru tranzacționat futures și Bybit, desigur pare foarte ok. Poți să te abonezi la canal, deci poți să te abonezi la canal aici, la secțiunea, cred că Moon Baby, găsești acolo videourile pe care le postez aproape zilnic, nu tot ce e pe Patreon, adică nu găsești portofolii, nu găsești mega market update de cele mai multe ori și alte lucruri, deci cred că cel mai bine în final ar fi dacă vrei să te abonezi la un conținut extra la zona de Patreon, unde ai reducere prima lună, dar depinde ce conținut vrei. Aici găsești foarte mult conținut de la trade-uri, explicații, tot le găsești aici, uită-te. În zona asta găsești teza mea 2026-2031, unde cred că se mută capitalul în cripto. Ai și VPN, 72% pe NordVPN, dacă apăsăm aici pe NordVPN, 72%, un deal foarte bun, îl folosesc de mulți ani de zile. Îl poți găsi aici, da, de 3,37 pe lună, deci un discount destul de bun. În ce mai ai? Mai ai mări și dashboard pe danielniță.ro, portofel rece Trezor, Ledger le găsești aici, social media, găsești Instagram-ul, Real Daniel Niță, Twitter Real Daniel Niță și pe TikTok mai postez și pe Facebook mai postez, am și Discord-ul aici, dați join pentru a putea sta la curent cu ce urmează în piețele financiare. Ca de fiecare dată, Daniel Niță de tot când intră pe live, 3 ore 10 minute, mi-a făcut plăcere să stau cu voi aici, mi-ar făcut și mai mare plăcere să mai avem timp să ne uităm poate și la alte lucruri, la secțiunea de acțiuni de aici. Gel Moderna Pur, care a plus 30% astăzi, Purul a stat excelent, în care sigur este Hyperliquid Strategies, MSTR-ul, care și el crește. Mă gândesc la o poziție de shortat, dar mult mai sus, 126 până la 135, Circle, la rezistență, Tesla și ea cred că va închide gap-ul, 370, cred că va veni până 370. Ce mai vedem aici? Palantirul se ține în continuare, nu mi-a atins stop loss-ul este la 182, nu mai are mult, ce-i drept aici pentru Palantir, dar pare că dă un pic înapoi. Hai măcar cu un dump sub 160, îmi iau și eu ceva profit și apoi se poate duce la 199 și apoi mai iau profit și pe spot. Asta ar fi frumos. Hai să închidă gap-ul ăsta în primă fază. Îmi iau și eu ceva profit aici la 154-160 și atunci vorbim altfel.
Mă arată un pic de distribuție pe time frame-urile mici, dar nu mă pot entuziasma prea tare momentan. S&P-ul, ce putem zice, a dat un pic înapoi la final de program, pare că în zilele viitoare va corecta. 7600 ar putea să fie target. Nu arată prea bine și ăsta e riscul pentru cripto pentru zilele viitoare. Măcar dacă ar sta așa n-ar face nimic. La fel și Nasdaq-ul. Nasdaq oricum n-a mai făcut all-time high. Aici se poate vedea dacă ne uităm. 30.006 n-a mai popat, 30.001. Deja aici e o mică discrepanță. Probabil vei reveni pe la 28.000. DXY-ul bearish pe DXY cum am fost și până acum, dar e într-un trend cât de cât bearish. 977 și apoi vom vedea dacă poate să corecteze 92. SpaceX-ul la rezistență undeva în 150, o rezistență destul de mare aici, dar până la urmă cred că ar putea să o spargă și să ne vedem la 150-170 în zona respectivă, dar nu cred că momentan, nu cred că va sta mai mult în adrea, iar VIX-ul vine din nou la zone foarte scăzute, de unde volatilitatea ar putea crește. Bitcoin pump 68.600, a mai fost aici, nu mi se pare un mare pump momentan, iar ETH 2114, bine, avem 2128, 2157, 2200, avem 2200 ca target și apoi vom vedea. Atât, salutări tuturor, ținem legătura, spor la acumulări că încă pare cât de cât, îmi pare cât de cât ok unde e cripto în momentul de față încă, vom vedea cât timp va mai sta în jos, ok? Nu vreau să ții la infinit o bilă sub up. Ne auzim, stay safe, much love!